Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. So no way. There ain't so no way. There ain't so no way. There ain't so no way. Boom, baby! Suntem live, seara de cripto, episodul 51 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, am intrat în septembrie pe partea de criptomonede, pe partea de acțiuni, pe toate piețele financiare. Începe luna septembrie, o lună pe care mulți o privesc bearish, deoarece așa arată datele. Septembrie în ultimii ani, dacă este ultimii 10-12 ani de istorie, fie că vorbim de Bitcoin, fie că vorbim de bursa americană,
am văzut scăderi. Este de data asta diferit sau nu? Este ceva care se întâmplă diferit de data asta sau o să vedem septembrie ca de fiecare dată roșie? Vine capitularea în septembrie sau este verde? Vom discuta în acest live ca de fiecare dată. Desigur vom trece prin mai multe subiecte, vom analiza finalul de lună august, deoarece uite cum a trecut atât de repede anul ăsta, aproape suntem deja în septembrie, mai avem câteva luni până la final de an și spunem la revedere. Un an desigur și cu bune și cu rele, cu bune la începutul anului și cu mai puțin bune pe parcursul anului. Am văzut doar 2 luni bullish, restul anului a fost în lateral și în jos. Întrebarea e, mai ține acest momentum cât de cât negativ în ceea ce privește piețele de criptomonede sau cumva vin vremuri mai bune în următoarea perioadă și toți cei care și-au făcut poziționările, și-au făcut temele și au rezistat pe momentele astea de lateral și în jos vor fi răsplătiți. Vom discuta despre asta imediat. Desigur vom discuta cum a reacționat piața după prima tăiere, deoarece în luna asta, septembrie, avem ceva care nu s-a mai întâmplat de 4 ani, trebuia să apară așa din nean de sus, de 4 ani, din 2020 nu s-a mai tăiat dobânda de referință. Atunci a fost ultima oară, din câte țin eu minte, deci aproximativ 4 ani în care n-am mai văzut o tăiere, adică să vină Jerome Powell să zică, da, tăiem dobânda de referință, toate lucrurile merg cât de cât decent în economie și toate cele. Luna asta probabilitatea este foarte, foarte mare ca Jerome Powell să vină în sfârșit să zică, da, tăiem dobânda și e important de ce o taie. Taie dobânda de referință pentru că e frică că vine o recesiune sau datele arată o recesiune sau o taie dintr-un potențial soft landing. La momentul actual, când vorbim, Jerome Powell o să taie dobânda desigur pe un potențial soft landing și istoria ne arată că în momentul când se întâmplă asta, piețele în general reacționează bum în sus pozitiv. Mai e totuși o chestie, e faptul că avem aceste alegeri care ele vin în noiembrie. Aceste alegeri se suprapun cu această tăiere de dobândă și trebuie să analizăm și asta, deoarece înainte de alegeri avem volatilitate. De ce? Pentru că nu se știe cine o să câștige și este incertitudine, ok? Deci câștigă Kamala, lumea nu știe ce politică monetară o să aibă, nu știu, politică în general că ea nu face politica monetară sau ce atitudine o să aibă Kamala după ce câștigă, spre deosebire de Trump, care deja oamenii știu la ce să aștepte în ceea ce privește pe Trump. O câștigare a alegerilor pentru Kamala în momentul de față, în noiembrie, ar fi aceeași reacție pe piață pe care probabil am văzut-o și în 2016 când a câștigat Trump, deoarece piața nu o să știe, ok, ce o să facă Kamala sau ce o să vrea să facă Kamala. Politica ei e un pic așa și așa momentan, mulți nu știu despre ce vrea să facă ea, deci cred că reacția o să fie bearish. Dacă câștigă Trump și cu tăierea dobândă și cu toate astea, lucrurile ar trebui să așeze destul de frumos pentru un final de an exploziv, ok? Dar vedem. Acum, altcoinurile au suferit, începem în forță live-ul ăsta, au suferit ale naibii, nu știu, 2-3 ani de zile în suferință, mai câteva care n-au suferit atât de mult, dacă ne referim la ecosistemul Solana, dacă ne referim la meme coin, dacă ne mai referim la unul pe aici, pe acolo, Real World Assets sau altele, în general, totuși, lichiditatea nu a fost acolo. Acum, pare că ne îndreptăm ușor cu pași rapizi spre zona aia, fie de capitulare a altcoinurilor, fie deja au capitulat. Teoria mea rămâne în ceea ce privește altcoinurile, că sunt în zona de jos, în zona de depresie, posibil multe dintre ele să fie avut deja un raliu și acum să fim în zona aia de necredință, adică ai primit un raliu, ai dat înapoi mare parte din raliul respectiv, totuși este foarte important, multe n-au făcut încă noi minime, încă mențin foarte, foarte bine spre minimele alea de bull market, de bear market pe care le-am văzut în 2022, nu știu, Theta, Ethereum și altele. Putem să ne uităm împreună, multele încă se tranzacționează la 2, unele 3x de la low-ul respectiv. Desigur, sunt și altele care au făcut minim, mai ales cele noi care s-au listat în 2023, 2024, ale au făcut un nou minim peste nou minim, pentru că, desigur, sunt noi și au avut multă lichiditate venite din partea aia de airdrops și tot scade pe zona aia, ați văzut când au plecat toate, au plecat pe Binance deja în bull market, adică au plecat în prima zi, au făcut bull market-ul și acum
vin la niște zone un pic mai interesante. Sentimentul, trebuie să acumulăm și sentimentul pentru a avea, să zicem, o opinie. Ce se va întâmpla în septembrie? Nu putem să ne uităm doar la date, că pe imediat vi le arăt, ok? Vă arăt și datele, discutăm, noi am mai discutat înainte pe de luna septembrie, dar discutăm și acum. Trebuie să vezi și sentimentul. Sentimentul a făcut switch. Dacă la începutul anului, chiar undeva prin vară, dacă este uiți la iulie, oamenii erau destul de bullish încă și atunci, dar la începutul anului și mai bullish, dacă te referi la martie, aprilie, mai și poate și iunie, multă lume din piață foarte, foarte bullish. Și acum sentimentul s-a schimbat radical și puteți să vă uitați și la mine pe Twitter, deoarece am pus un poll astăzi în care întrebam oamenii ce vedeți pentru septembrie. Puteți să vă uitați la comentariile destul de bearish, capitulare merge mai jos, capitulare merge mai jos. Adică trebuie să comunăm și sentimentul. Sentimentul atinge un low. Acum multă lume zice capitulare, n-am văzut capitularea. Ba da, capitularea poate să fie de mai multe tipuri. Capitularea prețului pe care am văzut-o pe Bitcoin în 2022 a venit foarte, foarte rapid atunci în 2022 cu Bitcoin în zona de 15-16 mii de dolari și apoi am văzut urcarea pentru Bitcoin și multă lume s-a așteptat să urce mult, mult mai sus, ceea ce nu s-a întâmplat. Altcoinurile, unele au ținut pasul, foarte puține, altele n-au ținut pasul deloc cu BTC-ul, ok? Și atunci ai capitularea asta a timpului, mai e și capitularea timpului, cu cât trece timpul și nu se întâmplă nimic, capitulezi din punctul ăsta de vedere. Și mai e a treia capitulare, cea emoțională, în care vezi, te trești în fiecare zi și nu se întâmplă absolut nimic cu portofoliul tău, ba mai că și scade, ok? Te uiți de la lună și vezi că tot scade și așteptarea ta era alta și atunci intri în capitularea emoțională. Unde cred că ne aflăm? Cred că în 2022 am văzut capitularea prețului, asta mi se pare destul de clar dacă te uiți în trecut, inclusiv pe Bitcoin, dar și pe multe altcoinuri. Acum asistăm la o îmbinare între capitularea pe timp și capitularea asta emoțională, ok? Care pare că în momentul de față atinge, să zicem, niște niveluri destul de mari. Acum, cum vă simțiți voi? Simțiți capitularea emoțională? Simțiți capitularea în timp? Mai aveți, să zicem, speranțe acum, după ce piața a mers 5-6 luni de zile în lateral și în jos? Nu mi se pare mult, cel puțin mie, adică care am mai trecut prin piețe, nu mi se pare mult un 5-6 luni de lateral. Poate vi se pare, deoarece în cripto lucrurile se pot desfășura foarte rapid sau foarte lent. Depinde foarte mult cum privești tu situația din cripto și din ecosistemul respectiv sau din portofoliul tău sau din alte zone. Timpul poate să treacă foarte rapid sau foarte lent, în care îți mănâncă, să zicem așa, din sentiment. Bun, Hon zice short all the way down. Hon, păi eu înțeleg asta cu short all the way down și poți să ai dreptate, adică Bitcoin poate să ducă, cum am și mai zis, în zona aia de 53-52 de mii de dolari, poate 50. Acum vedem, întrebarea e dacă atinge 44-40 sau sub regiunea respectivă, poate tura asta te referi, dar din nou ai avut foarte multe oportunități, mai ales la altcoin-uri, să le shortezi, short all the way down, exact cum ai zis tu acolo, ok? Când lumea vorbește foarte mult de short, înseamnă că shortul s-a cam terminat. Când lumea vorbește foarte mult de longul cel mai probabil s-a terminat, deoarece așa se face piața. Când merge 6 luni în jos sau în lateral, îți dă senzația că acel trend va continua și va continua și va continua la infinit. Și deodată, fie dacă ești în trend descendent, îți vine un dildo verde, nu știu, pe Bitcoin de 10.000 de dolari deodată, fie dacă ești, să zicem, în trend ascendent, îți vine invers, ok? Din cele mai multe cazuri. În cele mai multe cazuri, cei care sunt în piețe, majoritatea nu are dreptate, ok? Nu are dreptate majoritatea decât în două cazuri. Cazul respectiv e când ești la jumatea unui bear market sau când ești la jumatea unui bull market. Atunci majoritatea are dreptate. Deoarece îți dai seama din punct de vedere psihologic, dacă piața tot crește și tu ești la jumatea unui bull market, atunci îți dai seama, dacă majoritatea zice, mamă, creștem, îți dai seama, atunci crește mai departe, deoarece ești la jumate, ok? Deci or să aibă dreptate. Sau la fel când ești la bear. Ești la bear, bam, scade 5-6 luni, 6-7 luni de zile, apoi majoritatea zice scade și tot scade, ok? Și apoi majoritatea mai departe o să zică iarăși scade și nu o să mai scadă la un moment dat, deoarece doar atunci majoritatea are dreptate. Întrebarea e, suntem la jumatea unui bear market? N-aș zice. Dacă te uiți la altcoin-uri, n-ai prea gândi-o așa, nici măcar la Bitcoin n-ai prea gândi-o așa. Puteai să gândești așa în 2021 la final, în 2022, în 2023,
atunci, da, după ce am avut perioada respectivă, majoritatea a avut dreptate de mai multe ori. Acum, n-aș și zice, când toată lumea se orientează pe short, cel mai probabil mutarea de short s-a cam dus, ok? Deoarece ai avut deja de shortat foarte, foarte mult. Acum, că mai sunt și cazuri separate în care poți să găsești anumite monede care mai au dezechilibre, poți să te uiți și pe asta. Bun, numai aia plictisiți sunt bullish, zice Răzvan. Aici, asta e o prostie cu bullish și bearish, cel puțin activând în piețe de atâta timp, mi se pare o mare, mare prostie. Adică să fii bullish foarte mult sau bearish foarte bearish, sau o prostie. Trebuie să te uiți, să zicem așa, să analizezi mai multe perspective, să analizezi sentimentul, să analizezi și prețul, să analizezi unde ai putea fi în ciclu, să analizezi ce s-a întâmplat și până acum și să cumva iei o decizie în ceea ce privește, fie portofoliul tău, fie ce tranzacționezi, ok? Dar din nou, să fii prea bullish sau să fii prea bearish, n-are niciun fel de legătură, să zicem așa, cu ce se întâmplă de fapt în piețe și cum ar trebui tu să gândești piața. De cele mai multe ori, cei care sunt foarte, foarte bullish sunt zdriviți la un moment dat, cei care sunt foarte, foarte bearish sunt zdriviți la un moment dat, am mai vorbit de asta, voi vedeți content pe internet care e fie foarte, foarte bullish, fie foarte, foarte bearish, deoarece așa se fac în general comunitățile mari. Cineva trebuie să fie la extreme, așa e pe internet. De ce? Nu știu, creatorul de conținut are și el vina lui, dar și persoanele au și ele vina lor, deoarece este din punct de vedere psihologic. Cineva caută pe altcineva să-i confirme bias-ul, ok? Și dacă, nu știu, eu sunt echilibrat și zic procentaje, probabil nu sună așa bine decât ca cineva care zice, mamă, sunt mega, mega bullish și mereu tot timpul, înțelegi? Și atunci își creează o comunitate pe sfera aia, bullish, sau pe sfera bearish, cum ați văzut Capo. Am dat întotdeauna acest exemplu Capo, care a fost bearish o lungă perioadă și acum a devenit bullish deodată și din nou a greșit din perspectiva asta, ok? După ce a făcut switch-ul respectiv, era bearish la 15.000, la 20.000 la zonele respective, a devenit bullish la 60 ceva de mii și invers, ok? Dar așa, oamenii sunt atrași de extreme, asta e, și dacă tu ești una dintre acele persoane, încearcă să înțelegi asta, să-ți înțelegi natura umană care te trage în jos foarte, foarte mult, deoarece tu, când intri pe YouTube, cauți, bullish, bearish, scade, urcă, adică bias-ul tău, tu crezi că piața scade, tu vrei să vezi content că piața scade. Dacă vine unul și zice, bă, piața urcă, cum să zici că piața urcă? Sau vine unul și zice, bă, vorbim aici, nu știe nimeni exact dacă piața o să crească și o să scadă, vorbim de procentaje, probabilități, vorbim de date, ne uităm pe date să vedem ce există acolo și apoi să facem o analiză destul de concretă. Deci, nu, bullish. Asta e pentru începători mare, știi? Adică asta atrag la începători, dar cu cât treci prin piețe, îți dai seama că astea sunt doar așa, adică n-ai ce să faci cu ele în final, ok? Bun. Dar trebuie să ai o opinie, adică trebuie să ai o opinie, nu numai opinie, trebuie să ai, să zicem, o opinie bazată pe anumite date, bazată pe anumite lucruri care s-au întâmplat în piață și alte chestii și apoi să-ți pui banii respectiv în viață gura. Adică, bă, dacă tu ești, să zicem, bullish în perioada viitoare, pune banii în viață gura, ai fi în piață. Sau dacă ești bearish, ești în piață. Știi, adică e ușor să zici, mamă, eu sunt bullish, bearish, ok, și care-i treaba? Pune banii! Mai departe, mai suferim pe alți, îmi pare că încă suntem în suferință, suntem în zona aia de jos de depresie, poate zona aia de primul raliu, să zicem așa, și necredință pentru piață, deoarece, ți-am mai zis mai devreme, deoarece multe altcoinuri n-au făcut un nou minim. Dacă te uiți până și la ETH, hate-ul foarte, foarte mare. De ce? Ce vorbeam la început? Time capitulation, capitularea în timp. Cu cât trece timpul și nu se întâmplă ce ai fi vrut să se întâmple, capitulezi emoțional, cu toate că Ethereum a pus bottom-ul la $900 pe bear market și acum este 2000 și ceva, $2400, a fost și 4000. Dar tu, având în vedere că ai avut așteptări prea rapide, capitulezi din punct de vedere al timpului în momentul de față, ok? Bun, prejudecată, fiecare vrea să audă ceea ce crede deja. Da, și asta nu este ok deloc, mai ales dacă vrei să supraviețuiești în piețe pe termen lung. Nu este ok, adică nu trebuie să cauți în cineva bias-ul tău. Trebuie să iei, să te uiți în mai multe părți, să iei anumite opinii, să vezi care se pliază pentru tine. Tu trebuie să înțelegi că nu trebuie să ai un bias, ok, în partea aia, să cauți doar conținut care se leagă de ce vrei tu. Dar eu am explicat de ce avem aceste extreme în ceea ce privește cripto, de ce avem creatori de conținut
în care sunt foarte bearish sau foarte bullish și nu este cale de mijloc, pentru că așa asta prinde. Asta prinde, ok? Și asta s-a văzut, adică sunt deja testate lucrurile. Ai văzut cum tata are capul mare, are, nu știu, sute de mii de oameni care îl urmărește numai pentru asta. Că a avut mamă bearish, au mai încercat și alții acea strategie și foarte mulți erau foarte bearish, extrem de bearish, cea mai mare criză vine. Acum ieșim de piață, am încercat acea strategie, știi? Și dacă ai dreptate odată, pe urmă oamenii cred, are dreptate băiatul ăsta tot timpul are dreptate. Dacă nu ți iese, nasol. Crezi că e de ajunge la 100 anul ăsta sau la vreo 3-6 luni după prima tăiere de dobândă? A zice că anul ăsta, dacă piața își revine spre final de an, ar putea duce un 70, anul viitor ar putea să fie 100, anul pentru 100 e-gold. Încă mențin că e-gold formează un bottom, așa greoi cum e, probabil îl formează în regiunea asta de aici. Dacă merge mai jos, vedem, momentan încă restă foarte bine peste 20. Vă mai trebuie criptomonede? Mai vreți? Popescu Marius, exact. Vezi? Da, nu e ușor, mai ales cu cât trece timpul, din ce în ce mai oamenii devin din ce în ce mai neîncrezători. Așa s-a întâmplat și în ciclurile precedente. Au fost perioade foarte, foarte moarte în care nu s-a întâmplat absolut nimic, au fost scăderi foarte, foarte mari și la un moment dat, deodată a venit urcarea și de data asta, după cum arată piața, în stadiul în care e momentul de față, urcarea nu poate să fie decât rapidă. Okay. Când va veni urcarea, va fi rapidă, pentru că numai așa, să zicem, poți să aduci din nou FOMO în piață. Imaginează-ți că aceste monede, multe dintre ele la bottom, fac 2-3x în 2-3 sau 2 luni de zile sau chiar o lună de zile. Stai că hype-ul revine imediat, deoarece oamenii zic, mamă, am ratat mutarea, din nou, sunt pe margine și din nou intră banii. Am mai văzut ciclurile astea de N ori desfășurate în același tip, lichiditatea întotdeauna este secată înainte de mutările astea și da, este, să zicem așa, liniștea dinaintea furtunii pe care am văzut-o de mai multe ori. Acum vedem că furtuna ar mai putea veni încă în jos odată. Teoria mea rămâne că da, în primă fază am putea vedea Bitcoin din nou retestând low-urile, pentru că din punct de vedere psihologic asta face cel mai mult sens. Uită-te pe YouTube, uită-te pe Twitter în momentul de față. Oamenii deja au această trăsătură bearish. Bă, și piața vrea să le dea un pic, știi? Când dai la pește și arunci un pic de momeală, vrea să le dea un pic ca să poată să înceapă să shorteze și asta ar fi excelent, deoarece care a fost marea problemă până acum? Longurile. Au fost oameni care au încercat de atâta timp să prindă acele low-uri, dar nu cu spot, cu leverage și asta a fost problema și asta a și văzut când piața a scăzut ultima oară, când Bitcoin a urcat iar peste 60.561.000, mulți din nou au poziționat trade-uri cu long, cu leverage, crezând că gata, ăsta este momentul când Bitcoin urcă și ciop și pierde bani și ursul, pierde bani și taurul, pierde bani și ursul, pierde bani și taurul, ciop 6 luni de zile până când se creează lichiditatea și în sfârșit, când nu mai rămâne nimeni bullish, vine mutarea și atunci îți dai seama că toți rămân. De ce? Au uitat. Bă, au uitat ce poate să facă Bitcoin, mamă. Cred că și voi ați uitat ce poate să facă Bitcoin și cred că și voi ați uitat ce poate să facă piața de cripto și când o să o vedeți din nou, mulți o să rămână din nou așa, știi? Mamă, ce s-a întâmplat? Când văd dildo ăla deodată că urcă, o să că din nou se trezește ceva în ei. Dar, în prima fază am mai vorbit, este, din punct de vedere al pieței și din punct de vedere al psihologiei, ar putea retesta Bitcoin low-urile și ar fi foarte normal să o facă, deoarece atunci ar fi momentul ăla de frică destul de mare, având în vedere că piața devine în bias bearish. Imaginați-ți când s-ar reduce Bitcoin în 52-51 de mii, imaginați-ți atunci, să vezi bias bearish sau să pice și un pic sub 50 de mii. Și atunci se pot face manevrele, adică în zona aia mulți încep să capituleze și din punct de vedere al timpului și din punct de vedere, să zicem așa, puțin al prețului, cu toate că prețul nu este jos deloc, ci reacumulează aproape de all-time high, adică 58.000 e foarte, foarte aproape de zona de 73, nu este aproape de $20.000 și atunci, după momentul ăla în care majoritatea începe să devină bearish, pum, se întoarce invers și atunci îți dai seama lichidări peste zona de 73, 75, 80 și tot așa. Bun, bună seara tuturor, zice Dan Ciobotariu, ia lăsați un comentariu, loviți butonul de like dacă vă place, nu vă obligă nimeni și lăsați un comentariu să discutăm doar aceste teme comentate, vedem cum e fiecare, o să punem și un poll aici pe YouTube să vedem, bă, bearish, bullish pentru septembrie, imediat vă arăt și datele și vă mai arăt și niște lucruri interesante, facem și analize, analizăm și finalul de lună august, doar ce s-a închis și luna august, nu s-a închis excelent și o să ne uităm imediat, mulți ar fi zis, mamă, s-a închis excelent, nu, erau două teorii, dacă închidem peste 61 măcar,
chiar 68, 61 de mii, bine. Dacă închidem sub zona respectivă, n-am mai făcut-o de vreo 4-5 luni de zile, am putea retesta low-urile în septembrie prima dată, înainte de orice, înainte de FOMC. Ce avem? Avem săptămâna viitoare, care începe în câteva ore, ok, vineri, avem datele pe șomaj și pe locurile de muncă, care ne va arăta așa ce va face Jerome Powell. Că acum, întrebarea e, va tăia 0,5 Jerome Powell sau va tăia 0,25? După ce am văzut GDP-ul, care a venit extrem de bine, adică în creștere, nu va tăia 0,5, adică nu are de ce să taie 0,5, o să taie 0,25 cel mai probabil, cu o idee că probabil va continua tăierea. Dar dacă șomajul vine 4,5, 4,6, locurile de muncă în scădere, poate se gândește, deoarece a și recunoscut Jerome că piața muncii nu este așa de rezilientă cum a crezut el. E foarte important vineri și apoi desigur săptămâna cealaltă avem inflația. Bun, salut, sunt 44 pe minus, încă mai fac DCA. Depinde ce deții, Ovidiu Bitere, și depinde cum ți-ai organizat portofoliul. Un minus 44 pe cripto nu este atât de rău pe cât ai crede, având în vedere volatilitatea din criptomonede. Ok, volatilitatea e foarte, foarte mare în ceea ce privește cripto. Acest minus 44% se poate transforma în plus 44 sau plus 150% în doar 2-3, o săptămână, o lună, 2. Depinde foarte mult de structura pieței. Structura, având în vedere că ea e în jos de 5-6 luni de zile, îți dai seama că e foarte complicat, să zicem, mai ales dacă ai avut prea multă expunere pe partea de altcoin, nu să poți să vorbești de profit, adică trebuie să fim realiști. Depinde și de riscul pe care vrei să ți-l asumi și alte chestii. Și când ai intrat în partea de investiții, că și asta e important. Bitcoin sub 58.000, cum am deschis live-ul, imediat a început și el să pice. Hai să vă arăt cum arată, sau nu e sub 58, nu e 58.103 aici. Bun, putem să ne uităm aici la BTC, 58.103, 58.103 pentru BTC, așa arată ca un mic preview aici pentru BTC, a pus un minim, dacă ne uităm un pic, în 57.391 și m-am făcut bounce chiar astăzi, dacă ne uităm, da, chiar astăzi, putem să vedem că astăzi a început luna septembrie cum se putea mai bine, a început pe urmă cu un bounce și acum pare că vrem să retestăm low-urile. Targetul real rămâne undeva între 56.754, un pic sub 54.000. Ne uităm și unde este 55 EMA-ul imediat. Dar cam așa arată Bitcoin. Dacă ne uităm pe daily, cam asta s-a întâmplat în ultimele 5 luni de zile. Februarie, aici am urcat peste regiunea asta și am făcut all-time high în martie și de atunci martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, 5 luni de zile de așa ceva. Adică 5 luni de zile aici. Am mai făcut asta Bitcoin? Da, desigur. Adică nu e prima dată când face 5-6 luni în lateral, dar ce e relevant de analizat aici e faptul că probabil ajungem la o zonă în care o să ia o decizie Bitcoin. Am mai făcut asta aici, dacă te uiți foarte, foarte atent, aceeași chestie, februarie până în octombrie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie. Aici a fost chiar 8 luni de zile, adică aici a stat mai mult dacă e să iei regiunea asta de aici și aici la fel a fost prima dată, mai ales pe regiunea asta era time-based capitulation, aici a venit pe urmă capitularea și a prețului aici și apoi s-a întâmplat asta, ok? După ce am văzut bam, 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 asta a fost o perioadă foarte, foarte neagră din istoria cripto, nu se compară în niciun caz cu ce se întâmplă în momentul de față, mult mai dură asta de aici, adică cei care au fost aici în piață în 2017-2018 sunt destul de clar că zic că asta a fost mult mai dură decât ce experimentăm în regiunea asta de aici, ok? În momentul de față, asta nu putem să punem atât de mare preț pe ea. Având în vedere aprilie, noiembrie, aici măcar ai mai avut ceva acțiune, dacă observi. Ai mai avut ceva acțiune, ceva. Aici pare cât de cât mort, cu toate că și aici ai mai avut mici acțiuni, bam, stânga-dreapta, dar nimic fenomenal, ok? Clar că septembrie-octombrie este nivelul în care probabil Bitcoin va ieși din range-ul ăsta. Acum, teoria mea rămâne, cel mai probabil vom încerca să retestăm regiunile astea de jos și este normal, ai lăsat week-ul ăsta de aici, ai lăsat lichiditate în regiunea asta, trebuie testată în range-ul ăsta înainte probabil să vezi ceva de genul ăsta, având în vedere că oamenii capitulează din punct de vedere al timpului și al emoțiilor în momentul de față, are mult sens să le retestezi regiunile astea de aici ca să le induci o panică mai mare. De ce? Ca să vândă monedele, e destul de simplu, clar. Cine vinde? Vinde retail-ul, vând balenele și cine cumpără? BlackRock, ok? Instituționalii cumpără, ceilalți vând, se poate vedea asta și pe on-chain, nu vă zic eu din cap, dar e destul de clar. Cine cumpără
Bitcoin, cine vinde Bitcoin. Când cineva vrea să cumpere, altcineva trebuie să vândă, corect. Și în momente de genul ăsta e destul de clar că ai această premisă în care oamenii devin un pic nervoși în range-ul ăsta de aici. De asta sunt făcute și range-urile astea. Ele au mai fost și în trecut, nu este nimic rău, nimic nou, să zicem, în ceea ce privește prețul pe Bitcoin aici. Tot consider că ulterior, după ce vedem chestiile astea de aici, putem vedea în sfârșit manevrele astea de aici, putem vedea în sfârșit zone mai superioare pentru BTC. Desigur o să depindă și de ce se întâmplă cu tăierea de dobândă și cu cine câștigă alegerile în SUA. Și imediat discutăm și despre asta, ok? Bun, dar Bitcoin cam așa arată, nimic, absolut nimic, stă în range-ul ăsta de o lungă perioadă, cu un fake-out aici sub regiunea de 54.000, dacă vedem, sau sub 56, ai avut week-ul ăsta aici, care nu știu dacă ar fi venit, dacă nu era acea sperietură pe care am văzut-o cu Japonia. Asta a fost week-ul japonez, dacă e să o luăm așa, asta a fost week-ul japonez aici pentru BTC și apoi am avut redresarea destul de rapidă, chiar înapoi în 65.000. Problema e că în Bitcoin aici îți facem numai maxime cât de cât în scădere dacă le viți pe ăsta, desigur. De aici, din regiunea de 62.000 s-a făcut 65 și dacă te uiți așa la un ansamblu un pic mai macro, nu poate să-ți spune, frate, când urcă pe regiunile astea, clar că vine cineva și îi dă în cap. Spre deosebire de noi, cei instituționali au foarte multă răbdare și au foarte mult timp și au foarte mulți bani, ok? Și ei poate să țină Bitcoin încă un an, încă 2 sau cât vor ei, până când își bagă în traistă suficienți Bitcoin. BlackRock acum, desigur, este al 3-lea holder de Bitcoin, va deveni al 2-lea și probabil primul holder de Bitcoin și probabil și asta se așteaptă, BlackRock să devină primul holder de Bitcoin și țineți ochii și pe asta, când BlackRock va urca peste Satoshi, se vor întâmpla chestii în legătură cu prețul Bitcoin la nivel pozitiv, deoarece în mare parte acum vrei să dai un discount celor care vor să intre în ETF-ul tău. Nu poți să zici, mamă, intrăm în ETF-ul de Bitcoin când e 100.000. Nu prea, o să intre și atunci, îți dai seama, al 2-lea, al 3-lea, al 5-lea val, să zicem, instituțional de adopție pe partea asta, dar în prima fază vor să dea, să zicem, prietenilor niște discounturi de genul ăsta. V-am mai zis cum se face manipularea. JP Morgan a fost prins de atâta ori făcând manipulare în ceea ce privește metale prețioase, în mare parte aurul, dar și altele pe care le-au tot manipulat în ultimii 20 de ani, au și primit amenzi foarte mari. Asta încearcă și cu Bitcoin într-un fel sau altul, ok? Că vorbești BlackRock, că vorbești JP Morgan, sunt toți cam aceeași entitate dezbinată în mai multe zone, ok? Dar în mare parte cam ăștia sunt. Acum, dacă au intrat ăștia instituționali, era destul de clar că încep anumite jocuri. Per total, pe termen lung, e net pozitiv în ceea ce privește Bitcoin, pe termen scurt, median, poate să fie problematic, deoarece, poate să facă anumite manipulări pe care le-au mai făcut și în momentul când sunt prinși la 5 ani, 7 ani, 9 ani, 10 ani distanță. Mai greu totuși cu Bitcoin, deoarece e pe blockchain și un pic mai complicat. Momentan le reușesc și v-am mai explicat cum ar putea să facă, acum nu este 100%. Chestia, așa au făcut cu aurul în trecut și mă gândesc că cel mai probabil fac ceva similar și cu Bitcoin în momentul de față. Cumpără OTC, ok? Deci când îți cumpără Bitcoinul OTC, se duce, nu știu, la unul care are să vândă la Coinbase, la whatever, și vrem și noi niște Bitcoin, ok, îl ia OTC, adică nu-l tranzacționează, nu-l cumpără pe spot ca să impacteze, să aibă un impact prețul la nivel superior. Apoi se duc, să zicem, pe CME Futures, acolo shortează CME Futures și apoi vând zona de spot pentru, desigur, a crea panica respectivă, ok? Deci cam așa manipulează, desigur sunt mai și alte lucruri în joc. Eu v-am explicat chestia mai simplistă pe care au folosit și de la JP Morgan și alții în trecut pentru a manipula prețul la metale prețioase, dar nu numai, adică e destul de clar. Acum, mulți zic doar Bitcoin e manipulat. Nu, orice chestie este manipulată și orice chestie este manipulată și în zona de sus și în zona de jos, depinde ce să vrea. Doar ce ăsta e sistemul financiar în care ne aflăm și odată ce Bitcoin a intrat în categoria asta, e destul de clar că și Bitcoin acum face parte din sistemul financiar. Okay? Bun, mai departe, abia ce a intrat nevasta mea să cumpere, mai trebuie să capitulăm. Uf, ce veste n-ai dat. Poate să pricepe, poate e bottom-ul, n-ai de unde să știi, ok? N-ai de unde să știi. Tu când ai cumpărat, știi? Maior, tu când ai cumpărat? Dacă ea acum a așteptat așa, zicea, nu văd acum momentul de cumpărare, acum 6 luni și intră acum, păi poate ar fi bine, nu? Să te iei după nevastă, zic. Dacă
tu ai cumpărat acum 6-7 luni de zile când era în top. Zic și eu, nu știu. Bun, crezi că meme-urile vor mai performa? Știu că sunt serioase, dar pentru risc ridicat, ce zici? Da, meme-urile întotdeauna vor avea o piață. Numai că trebuie să înțelegi că e și partea bună din meme-uri, că, să zicem, nu ai VC-uri atât de multe, cu toate că și în meme-uri sunt VC-uri, sunt ascunse în diferite forme. Nu e neapărat să fie să fie VC-urile alea pe care le vezi, că intră ele în sui, în sei, în toate astea, poate să fie și VC-uri, să zicem, ascunse prin diferite forme, să zicem, în aceste meme-uri. Au supply multe dintre ele limitat, adică n-ai inflație. Asta e cea mai mare chestie în ceea ce privește meme-coinurile, pe de altă parte n-ai utilitate. În final, jocul va fi unul al utilității, încă n-am ajuns acolo, dar imaginează-ți că odată ce s-a aprobat ETF pe Bitcoin și pe ETH, clar mergi spre o zonă de utilitate mai devreme sau mai târziu. Tot ce nu o să aibă utilitate, eu zic că mai durează vreo 5 ani, cel puțin ăsta e time span-ul meu pentru a vedea utilitatea și a vedea chiar banii mergând spre utilitate. Cred că încă n-am ajuns acolo, dar ușor cu pași, să zicem micuți, mergem spre utilitate. Următorul bull market, după ce îl vedem pe ăsta cum se termină și cum evoluează, următoarea zonă de bear și bull va fi bazată mult pe utilitate, adică foarte mult pe utilitate. Și atunci trebuie să te gândești, bă, meme-core are vreo utilitate în afară de să fie funny, dacă nu, el va performa foarte bine în zona de asta cu lichiditate, să zicem, destul de ridicate, sau după cum vezi acum că e neîncrederea în celălalt spațiu de altcoin-uri și mai multă încredere în spațiu de meme-coin-uri, din simplu fapt că ăștia, să zicem, n-au între ghilimele VC-uri, dar și mulți din sfera de meme-coin-uri au VC-uri, dar sub diferite forme. Mare parte e că acolo nu prea are cine să dea neapărat pe tine dump. Acolo pe meme-coin-uri ce se poate face, și am mai discutat despre asta, se pot cumpăra în momentul când se listează, să zicem așa, acele meme-coin-uri. De unde credeți voi că vine acea lichiditate deodată? Credeți că meme-coin-ul ăla să pun 10.000 de băieți deodată să-l cumpere diferiți în toate zonele? Nu, îți dai seama că tot manipularea prețului este într-un fel sau altul, ok? Și atunci sunt și unele VC-uri care sunt băgate în jocul ăsta un pic mai hidden, un pic mai ascuns, nu neapărat pe față, cum e în cazul precedent. Bun, șortați-ne, știți că am cumpărat spot, zice Buhor aici. Nu-i place să-l audă ce se cumpere de la Daniel C. Mayer aici. Bună seara, comunitate, cum stați cu capul? Pregătiți de bubuială? Da, clar, finalul de an va fi unul cu bubuială. Eu zic și cu volatilitate. În primă fază, eu personal mă aștept la o volatilitate în zona de jos și apoi mă aștept la o volatilitate în zona de sus, venită așa deodată. Din nou, cred că mutările vor fi foarte agresive când vor veni în zona de sus și foarte rapide. Nu văd altfel, adică îți dai seama, după ce retail-ul e curățat și nu mai are niciun fel de încredere și a vândut, să-i dai șansa la retail să intre, în niciun caz, ca de fiecare dată o să bubuie 2-3x în câteva săptămâni și apoi o să te forțezi din nou să cumperi mai sus, deoarece o să simți din nou acea zonă de FOMO. Nu văd nici data asta nimic diferit în ceea ce privește altcoin-urile, dar cred că da, mare parte dintre ele sunt bătute de soarte și probabil mergem spre o capitulare acolo, dacă nu am văzut-o deja și acum suntem în zona aia de, să zicem, cât de cât purgatoriu și apoi în zona superioară. Bun, avem divergență de o săptămână. După o săptămână de divergență urmează o explozie în sus sau în jos. Ne uităm imediat, depinde ce divergență e. Saga de top pe airdrop, nu am văzut că a dat extrem de mult nici Saga. Airdropurile au murit clar. Ultima, să zicem, tresărire a lor a fost la începutul anului, pe urmă a murit de tot ecosistemul de airdropuri. De ce nu mai se menține? Pentru că nu mai sunt proiecte, au venit odată toate, adică multe dintre ele au fost incubate o perioadă și au venit atunci la începutul anului 2024 sau la sfârșitul anului 2023 sau la jumatea anului 2023. Și acum nu mai e inovație, adică nu prea mai aici și acum sunt și mulți fricoși să-și lanseze proiectul acum. Imaginați să-ți lanseze acum, după 6 luni de lateral și nu s-a întâmplat nimic și numai căderi. Îți că mulți au amânat, dar nici nu mai e, să zicem așa, ceva care să vină extrem. Nu mai a fost atunci sui, sei, toate alea pe care le-am văzut împreună, TIA și toate celelalte. Așa, o văd și o boboială rapidă. Păi e normal, Claudiu, să fie o boboială rapidă, având în vedere faptul că stăm în lateral de atâta timp, toată lumea este amorțită. Îți dai seama că trebuie să fie din nou o boboială rapidă și nu va fi rapidă numai pe cripto, va fi rapidă și pe acțiuni, care unele dintre ele, și aici mă refer la cele cu capitalizare mică, au început deja să dea anumite semnale.
băuiale rapide care ține câteva luni. E posibil să țină câteva luni, dar dacă ține câteva luni, în prima lună probabil o să facă un 2-3x. Cel mai normal, adică dacă e să țină, că asta e teoria, trebuie să te gândești la teorie, să zicem, dar și practică. Pune-te în locul a cuiva, să zicem așa, care e în piață, care a vândut, care nu-l mai interesează, care nu știu, a vândut moneda când era $1, așa, și se uită la piață și apoi aude, bum, urcarea pe criptomonede, intră, dă click și vede $3. Aia durere și ce, mamă, ce fac, a crescut $3, se uită pe YouTube, tia la 150.000 peste noapte și zice, oh, ce prost am fost că am vândut, incredibil, și cumpără la 3. Și atunci dacă sunt mai multe persoane de genul ăsta, îți dai seama că lucrurile vor dura 2, 3, 4, 5 luni de zile, ok? Bun, salutare, ce am ratat, momentan am făcut doar o incursiune în acest live, a fost doar o introducere de aproximativ 40 de minute, imediat intrăm pe subiecte, imediat, ce s-a mai întâmplat în ultima perioadă, X a fost banat în Brazilia. Guvernul Braziliei, cu președintele Braziliei, desigur, au banat platforma de socializare X și au zis că cei care folosesc VPN pentru a accesa platforma vor lua o amendă de $10.000. Seama ce stat interesant este Brazilia în momentul de față când poți să facă ce vor ei acolo. În comunism e puțin spus dacă e să o luăm așa sau cum vrei să o numești. Bun, nici băieții ăștia mari nu pot să-și vândă bag-urile în câteva zile. Corect, n-ar putea să-și vândă bag-urile în câteva zile. Pe acțiuni pare că urmează o corecție prima dată, apoi redistribuirea lichidității. Pare că așa, da. Pare că așa. Eu aș fi vrut foarte, foarte mult ca redistribuirea lichidității să vină atunci pe acel dump cu Japonia, numai că ce s-a întâmplat, redresarea a fost mult prea rapidă și banii au reintrat mult prea rapid, cam în același lucruri. Ok, deoarece a fost mult prea rapid. Dacă ar mai fi ținut un pic, vreo săptămână, 2, 3 de incertitudine, atunci probabil am fi văzut o altă desfășurare a lucrurilor. Bun, CrossMac BTC monthly, imediat ne uităm și pe monthly, 10k pe zi, da, deci $10.000 pe zi dacă accesezi, e incredibil așa ceva, deci mi se pare incredibil în 2024 țară ca Brazilia să baneze X. Bun, la mine interfer la 48.50 sau 54.55, discutăm imediat, ne uităm pe 55 EMA, cel mai probabil în zona de 52-54 zice că ar fi o zonă, dar n-aș exclude nici 48, depinde foarte mult câți oameni se panichează în zona respectivă și cum ar putea urci să ducă prețul și mai jos. Că au încercat, adică pune-te în locul instituțiilor în mare parte sau a market maker, băi, vor să ducă prețul în jos. Adică pentru ei ar băli la un Bitcoin la 30.000 și retail-ul în pioneze sau 25.000 sau, adică le-ar curge balele, pur și simplu le-ar curge bale, putem să cumpărăm Bitcoin acum mai ieftin la jumătate de preț, Doamne ajută, au încercat aici, uite, pe week-ul ăsta, s-a văzut încercare aici, ok? Au încercat aici foarte, foarte rapid regiunea asta, dar ce să vezi, au fost cumpărători imediat, ok? În range-ul ăsta și apoi l-au ridicat imediat din regiunea asta. Deci aici a fost o încercare pentru ca Bitcoin să ducă în range-urile astea și măcar 44-40. Mai că n-a reușit și aici e un semnal, ok? E un semnal aici, în regiunea asta, că n-au putut să facă, n-au putut să-l ducă mai jos. Înseamnă că e bălesc de Bitcoin ieftin în momentul de față, numai că trebuie să poată să și-l ducă acolo. Că nu e chiar atât de ușor, deoarece mai vin și buyer pe parcurs. Și nu știi de unde vin buyerii respectiv și la ce zone. Poți să te uiți tu în order book cât te uita. Când se trezește unul dimineața și vede că are, nu știu, 2 miliarde în cont și se trezește dimineața până în Asia și zice, eu cumpăr de 100 de milioane, s-a terminat, eu cumpăr de 100 de milioane 48.000 și intră direct pe market. Ce să vezi în order book? Îl vezi în order book, când intră în order book s-a dus, ok? Asta bine, asta se mai întâmplă și în zonele de sus și în zonele de jos, de asta order book-ul luați-l, adică hitmap-urile alea și toate alea, da, e interesant să te uiți pe ele, dar am văzut că de freia ta apar, nu știu, urcă Bitcoin spre zona de 65.000 și mamă, nu mai are nimic până în 78 și apoi vine un seller de la spune imediat, buf, pune olul. Imediat pune olul, nu era acolo. Imediat spune olul și imediat corecția. Adică nu poți să te bazezi neapărat 100% pe heatmap-uri, pe order book atât de mult, dar e interesant de analizat ca să vezi, să zicem așa, ce ai putea avea ca și tracțiune în zona de sus sau în zona de jos. Bun. Prea mult roșu pe unele mesaje. Da, mulți capitulează din punct de vedere emoțional și din punct de vedere al timpului petrecut, să zicem așa, în piață care, 5 luni, 6 luni nu este extrem de mult, numai că 5-6 luni a venit după un 2022 dezastruos cu emoție extrem de mare. În 2023, să zicem așa, în lateral cât de cât și în 2024 de euforie. Zici că este
textbook și hai să ne uităm ce am scris pe Twitter, ca să mergem un pic aici pe Twitter, facem o incursiune mică și pe Twitter și ne uităm și cum arată septembrie de obicei pentru cripto imediat. Dacă vă place conținutul și live-urile pe care le facem constant aici, apăsați butonul de like, v-am zis că nu plec nicăieri, nici în zona de bear mai ales, mini bear, nu pot să-l numesc bear, adică ce s-a întâmplat în 2022, aia a fost, să zicem așa, destul de agresiv, dar și în zonele, să zicem așa, de tranziție sau de lateral, rămân aici și pot să vă promit asta, că o să rămân aici cu voi până la final, ok? Și oricum îmi place ceea ce fac, altfel, dacă n-ar fi fost pasiune, n-aș mai fi putut să duc ce se întâmplă aici, să zicem, din punct de vedere al conținutului și pe celelalte platforme pe care le folosesc. Ok, bun. Hai să mergem aici să ne uităm un pic pe Twitter la mine. Vorbim și despre asta, că mi se pare interesant. Aici inteligența artificială au realizat prima tranzacție între ele folosind criptomonede. Destul de clar că aceste criptomonede vor fi acest schimb între inteligența artificială, între ei acolo, dar vorbim probabil un pic mai târziu despre asta. Avem și rezumatul pe Q2 2024, puteți să-l urmăriți aici. Ministrul face o treabă foarte, foarte bună. Venim cu aceste date pentru a vedea de la trimestru la trimestru. Încercăm în viitor să le facem și mai rapid, dar nu depinde neapărat numai de noi, deoarece aceste rapoarte apar un pic mai târziu, adică ele nu apar imediat. Dacă ne referim la raportul Binance sau acea de la CoinGecko, ele apar un pic mai târziu, să zicem așa, decât imediat după trimestru, dar încercăm să le facem mai devreme, dar ce mi se pare interesant să vedem, să zicem, cum a fost structura pieței. Și datele de cele mai multe ori poate să ne spună, de exemplu la zona de DeFi, ne putea spune, să zicem așa, dacă te uitai pe date, că Aave ar putea avea o tracțiune, având în vedere că am avut o urcare destul de mare de la an la an și de la trimestru la trimestru în ceea ce privește DeFi, ok? Aici și Ioana o să posteze, după cum vedeți, săptămâna viitoare despre The Great Reset. O să fie un video foarte, foarte tare, cel puțin așa cred. Și Ioana a crescut foarte, foarte mult. Și aceste videouri vor ajuta foarte, foarte mult în viitor. Clar că The Great Reset nu este o teorie de conspirație, este ceva real, creat atunci în 2022 de Schwab pentru remodelarea societății. Okay? Dacă nu știți despre ce este The Great Reset, o să vedeți săptămâna viitoare. Bun, mergem mai departe. Am văzut venturile Nvidia care au venit bine, dar și aici vrei să vezi cât de nebună este piața în momentul de față, numai din faptul că au bătut cu 3,82% cei de la Nvidia, care acum nu mai au capitalizare, nu mai au venituri, să zicem, de cât erau în trecut 2 miliarde, au venituri de 28 în momentul de față, 30 de miliarde, adică nu mai putem vorbi ce vrea mă piața, să bate Nvidia cu 100%, adică să aibă așteptările la zona de 30 sau 28, că era așteptarea la 28,86 și să bată în 50 de miliarde, adică ce vrea piața, mi se pare nebunește, de asta poți să te gândești că da, bula, să zicem, în ceea ce privește Nvidia e destul de aproape, să zicem, poate nu imediat, dar nu știu dacă mai duce mult, deoarece piața reacționează din ce mai mare și n-ai cum să ții, adică dacă piața a reacționat așa după un 3 plus 3,86% bătut pe partea de încasări, îți dai seama că ceva e putred acolo, ok? În ceea ce privește Nvidia aici. Nvidia și cu Apple vor să investească în OpenAI, ceea ce mi se pare foarte, foarte interesant din nou asta. Bun, mergem mai departe aici, astăzi live toate cele, vreau să găsesc acel tweet pe care l-am dat, Warren Buffett aici. Bun, cred că am sărit din greșeală peste el, dar ne uităm imediat, să vedem. Imediat îl găsim. Apreciez aici, văd pe chat-urile, mersi Silicon Valley U, mersi pentru cei 22,99 euro. Andrei, te-am văzut și la tine super chat-ul, de fapt, faptul că ești membru de 16 luni, vedem o revenire pe Intel, am văzut văzut pe Facebook, ne uităm și pe Intel, foarte greu, oricum el n-a performat extrem de bine în ultima perioadă. Părere banana, ne uităm, CryptoAce este și el aici, cine mai este pe aici să dea un like, mersi CryptoAce aici și CryptoAce n-a capitulat, Re Yellow, bine a venit în categoria Moon, aici, mersi mult de pledge, părere banana, da, imediat ne uităm și pe asta, salut pe aceste scăderi, am luat 10k Tia și 10k Manta, am în vizor un 80k, 100k, eu profit overall, crezi că este posibil sau mai bine schimb una din ele într-un real? Ai băgat, să zicem, în două, știi, adică două foarte speculative, ambele speculative, Tia și cu Manta.
TIA, risc mai scos, având în vedere că ești spre o zonă de formațiune de bottom, Manta, n-ai bottom, adică e ca și cum cumperi în vid pentru Manta în momentul de față. Nu știu unde e bottom-ul relevant pentru Manta decât în zona de foarte, foarte jos. TIA, cât de cât ok, Manta mi se pare foarte speculativ, mult mai speculativ decât TIA, adică ai luat două monede speculative, ai băgat 20k, să n-ai, să zicem, așteptări extrem de mari în ceea ce privește astea două, sau dacă ai așteptările respective care ele ar putea veni acolo unde există 80k, 100k, trebuie să ții minte și riscul. Ai cumpărat două monede de risc. Dacă riscul tău este unul foarte, foarte ridicat, e foarte, foarte ok, să zicem, în perspectiva asta, adică să poți să-ți asumi anumit risc pe anumite monede, dar dacă riscul tău nu este la nivelul ăla ridicat, trebuie să înțelegi și riscul. Că riscul ar putea fi să mai ia de aici minus 50% și atunci ai putea fi într-o anumite zone, cu toate că mai mari șanse Manta să facă asta decât TIA care își găsește așa ușor o formațiune de bottom, dar probabil revenim la acest super chat un pic mai târziu. Bun, hai să caut tweet-ul ăla aici imediat, cred că asta, da, bun. Asta, dacă v-ați întrebat vreodată de ce mulți au vândut altcoin-urile prea devreme, la prima urcare în 2021, înainte ca piața să urce agresiv, cred că deja aveți răspunsul aici, ok? Și asta mi se pare foarte, foarte important. Bear market-ul din 2018, lumea zicea mergem la zero. Aici vorbim strict de cei care au intrat în piață în 2021 și făceau mișto de cei care erau din trecut că și-au vândut lucrurile prea devreme, știi? Eu încerc să vă fac să înțelegeți emoțional ce s-a întâmplat, ok? Bun. Aici, de ce au vândut cei din 2021 tot la prima urcare? Ok, hai să vedem. Și pe urmă au pierdut gain-urile care au venit imediat după sau în 2020 la prima urcare. Bun, deci s-a întâmplat așa. Bear market-ul din 2018 care a fost unul crunt în care nu era niciun fel de engagement. Lichiditatea era scăzută, credeam că mergem la zero, adică chiar credeam că mergem la zero, atunci a fost o oribilitate ce s-a întâmplat în 2018 în bear market, toate mureau, adică toate proiectele, toate ICO-urile, pe capete, tot, era purgatoriu de la grav. Bun, apoi a venit speranța de urcare în 2019 și vedem dacă cumva este cât de cât aproape de ce se întâmplă acum. Ne revenim, ziceam noi în 2019 când am văzut raliul de la Bitcoin din zona de 3.100 de dolari până în zona de 14.000. Gata, ne revenim, mergem la cer, nu știu ce. Apoi majoritatea altcoin-urile au făcut noi minime. Din nou și atunci a fost o capitulare din punct de vedere emoțional, deoarece oamenii și-au făcut speranțe mult prea devreme în ceea ce privește piața de cripto în 2019 cu Bitcoin care s-a dus în zona de 14.000, gata, mergem în all-time high, bam, nu s-a întâmplat. Acum îți compară 2019 cu 2024, mie nu-mi plac neapărat 100% aceste comparații una cu alta, dar ca sentiment destul de aproape, având în vedere că și în 2024 ne așteptam la același lucru, 2024 a început similar, a început bine și apoi restul anului a fost, cel puțin până acum, unul sub așteptări, la fel ca 2019 care a început bine și apoi a continuat extrem de prost. Ok. Speranța apoi la începutul de 2022, inclusiv la începutul 2022, gata, ne revenim la începutul anului câteva urcări acolo, apoi a venit mega crash-ul corona din 2022 cu pandemia, unde majoritatea altcoin-urilor au făcut din nou minime, ok? Pare că sună cunoscut. Noi minime, ok? Deci toată lumea speranță, noi minime. Bun. Apoi vine 2021, imaginați-ți cât s-a trăit aici, adică în zonele astea, a fost o trăire aici, crede-mă, numai cei care au fost aici în zonele astea înțeleg ce trăire a fost atunci în piață. Apoi vine 2021, în care îți dai seama că speranța a fost aici, vai mama ei, inclusiv în 2018 erau speranțe, că ne revenim pe fiecare raliu în 2018, ne revenim, apoi spre final de 2018 mergem la zero. Ok, pe urmă, iar a revenit speranța, iar a fost speranța dusă la zone de jos de tot, apoi iarăși a venit speranța că ne revenim, apoi iarăși mergem în crash în martie, iarăși speranța s-a dus cu noi minime, ok? Apoi vine 2021, după ce ai făcut toate astea și ai trecut în toate astea, au început ușor să crească altcoin-urile și ce s-a întâmplat? Au început să vândă. De ce? În sfârșit să scape de ele. Și acum, mulți dintre voi o să vă regăsiți fix în același complex în momentul de față, deoarece ați cumpărat 2022, 2021, 2023, 2024. Și ați avut speranțe peste speranțe, năruite, ok, toate speranțele, ok? Și apoi când în sfârșit încep să urce, ce crezi că o să se întâmple? În sfârșit vreau să scap de ele.
ok? Și atunci poate să fie teoria că bă, scap bine de ele și apoi să duc mai jos, sau e teoria că scap de ele și apoi să fac 10x, 20x, cum s-a întâmplat în 2021, chiar 100x plus după ce s-a întâmplat în momentul respectiv. Și vă pot spune mulți chestia asta, inclusiv CryptoAce, nu știu dacă mai este aici pe chat, dar din punct de vedere psihologic e greu. Adică de asta zic, nu trebuie să-i arătași pe aia cu degetul, bă, tu ai vândut prea devreme. Da, ia să vedem acum dacă tu vinzi prea devreme pe următoarele urcări sau nu. După ce ai trecut, îți dai seama că mulți acum, bă, dăm prețul ăla că am scăpat de ele. Și odată ce ai scăpat de ele, poate merg din nou mai sus și atunci dai seama că durerea e și mai mare. Adică asta zic, piața îți face durere constant. Te trece prin anumite etape ca să-ți provoace durere, ca tu să pierzi și mai mulți bani. Piața nu este prietena ta, în niciun caz. Cine este piața? Toți cei care activează în aceste piețe, dar unii care știu jocul mai bine față de alții care nu. Ok? Bun, cam asta face piața. Vreau să-ți piardă cât mai mulți bani posibil, să te aducă într-un stadiu cât mai jos posibil ca tu să vinzi sau să cumperi sus sau alte chestii. De asta echilibru câștigă spre deosebire de zona de extremă, de sus sau de jos. Bun. Știți că erau mulți, hai să băgăm all-in în piață, că gata, se duce, pierdem, facem, tregem, all-in, cu all-in, rămâi în all-in. Bun, mai departe. Istoria probabil se va repeta într-un fel sau altul, ce trebuie să înțelegi este că ceea ce experimentez acum s-a mai întâmplat și se va mai întâmpla, deoarece piețele, oamenii nu se schimbă. Contează să te stăpânești psihologic, să ai un plan, nu să reacționezi emoțional la piață. Dar ce? Mulți reacționează emoțional la piață și înțeleg de ce. Înțeleg, ești la primul tău ciclu, nu înțelegi, nu te-ai cunoscut pe tine, nu ți-ai cunoscut riscul, nu ți-ai cunoscut toate astea și desigur ești emoțional în ceea ce privește piața. Dacă nu mai poți duce, este indicat să faci un pas înapoi, să te întorci cu forțe proaspete, piața nu o să plece nicăieri, în niciun caz. Much love, Daniel Niță aici, ok? Pare destul de similar, dar acum hai să vedem câți vă regăsiți în treaba asta, ok? Și eu vreau să scap de ele, zice Ștefan Dragoș. Păi da, păi probabil o să ai, asta e, știi? Trebuie să te întrebi mereu, de ce piața îmi dă mie oportunitatea să scap de aceste altcoin-uri mai sus? Asta ar fi o întrebare bună. De ce mi-a dat piața mie oportunitatea asta, nu? Asta e prima întrebare. Asta când piața, să zicem, urcă. Când piața scade, bă, de ce mi-ar da mie piața oportunitatea să cumpăr aceste altcoin-uri în momentul de față? Adică puneți întrebări. Adică, bă, crește piața. De ce mi-ar da mie șansa acum? După ce am stat, nu știu, 2-3 ani, bă, îmi dă șansa acum să ies, adică eu spun 70%, mă întorc la break-even. Păi de ce îmi dă mie acum piața, speranța și șansa să vând acum, înțelegi? E interesant, mereu trebuie să ai întrebările astea. Dacă se repetă istoria, ar mai veni un crash COVID? Nu știi, astea sunt Black Swan-uri. Ăla a fost în 2022, a fost un Black Swan. Nu știi dacă vine sau nu, că asta e și definiția unui Black Swan. El vine neașteptat. Poate să vină, poate să nu vină. Sunt și cazuri, de uiți în 2016 sau în alte zone, în care n-a venit Black Swan-ul respectiv. Nu poți să te bazezi pe asta. Fiecare mișcare este unică. Clar că este unică, dar, adică fiecare mișcare a prețului într-un fel sau altul e unică deoarece se întâmplă într-un alt timp. Înțelegi? Dar dacă analizezi sentimentul nu prea se schimbă. El rămâne destul de constant pe durata anilor. De ce? Păi e pură psihologie umană. E pură psihologie umană în aceste piețe. Asta observi. Când prețul urcă, scade, merge la dar, e pură psihologie umană. Unul trebuie să cedeze la un moment dat. Eu vreau să mai consolidez pozițiile, însă nu știu dacă ne așteaptă altă scădere și ezit puțin. Vlad, dacă eziți puțin, înseamnă că ar trebui să mai păstrezi din lichiditatea respectivă, dacă ai ezitări. Cel puțin asta își face eu, nu e ca să fac financiar. Dacă eziți, încearcă să nu pui, să zicem, tot din ce ai fi avut inițial să pui, dar să pui ceva acolo. Bun, dacă nu făceam DCA de peste 5-6 ori, nu aș fi devenit depresiv. Ce mă supără este că am doar 4% cash și sincer nu știu ce să mai fac. De asta și un dump imens în piață nu m-ar mai face să investesc. Păi da, mulți au pățit ca tine, adică mulți depinde pe ce faci DCA, depinde ce profil de risc ai, depinde ce lichiditate mai ai, depinde de toți factorii ăștia. Pentru unii mergi DCA, pentru unii nu mergi DCA, okay? Depinde foarte mult să te cunoști pe tine, dar asta îți face piața. Piața vrea să te scoată din sfera de a investi, să zicem, de plăcerea de a investi în neplăcerea de a investi. Adică treci printr-un ciclu de genul ăsta în care ai o foarte, foarte mare neplăcere și la prima oricare vrei să scapi să pleci și apoi îți mai creează o altă neplăcere când lucrurile merg mai sus. Bun, neplăcere peste neplăcere, trebuie să înțelegi de ce
ce ți-a creat piața neplăcerea? Care a fost problema de fapt de ți-a făcut piața această neplăcere, ok? Și asta nu se mai repete. Bun, 2000, 2008, 2020 au mai fost alte crash-uri? Da, desigur că au mai fost alte crash-uri în trecut și imediat vă arăt câteva grafice interesante. Deja oricum le-am postat pe Patreon, dar vi le arăt și vouă astăzi și o să mai adaug și zilele viitoare, ok? Ce se întâmplă cu ASI, de ce pe Ledger nu s-a schimbat nimic? Apare, da, e încă o incertitudine masivă. Unele exchange-uri au făcut mărci, unele nu, unele da, unele nu. Momentan e un mic fail acest mărci, momentan. Acum dacă îl vor redresa rămâne de văzut. Să faci și la în sfârșit fără să ții cont de procentul de portofoliu, o nebunie. Corect. Foarte mare dreptate. Foarte mare dreptate aici. Adică și să faci DCA pe ceva în ce nu crezi, din nou este o problemă masivă. Și să nu înțelegi riscul. Adică dacă tu faci DCA pe ceva ce nu înțelegi, aia poate să cadă la infinit. Cu toate că nimic nu merge în jos la infinit. La un moment dat vei avea un relief mai mare. Cripto este un microb. Dacă te-a prins, nu mai poți să scapi, ori îți iese, ori pierzi. Nu ați zice asta. Cripto este un microb, cum sunt și celelalte lucruri din societate. Că vorbești de Netflix, că vorbești de fotbal, că vorbești de casino, că vorbești de orice vrei tu. Orice poate să fie țigări, alcool, Coca-Cola, Pepsi, Mirinda. Tot poate să fie pentru tine o chestie de genul ăsta dacă tu o lași să fie. Tu o lași să fie, nu? Bă, nu zice nimeni să nu bei și tu ceva, un suc, o dată la o săptămână, 2, 3, o lună, un pahar. Dar tu ce faci? Nu bei un pahar. Tu bei un pahar la fiecare oră, înțelegi? Începi să bei prima dată un pahar a doua zi, un pahar a treia zi, un pahar a cincea zi, un pahar a șaptea zi și o lasă să devină adicție pentru tine, o lasă să devină drog pentru tine, să zicem așa, ok? Deci depinde de tine cum lași lucrurile, că orice poate să devină un drog pentru tine, ok? Doar că asta e natura umană, natura umană e atrasă de chestii de genul ăsta, ok? Întotdeauna a fost așa, de asta unii au investițiile în cripto ca păcănele, unii nu le au investiții în cripto ca păcănele și au, să zicem, un echilibru în ceea ce investesc sau își cunosc profilul de risc sau înțelegi, asta face diferența într-un final între cineva care face gambling în ceea ce privește investițiile, că vorbim de cripto, că vorbim de porumb, că vorbim de aur, că vorbim de orice, nu contează, asta face diferența în final, cum te cunoști pe tine, ok? Bun, ce părere ai de prop firms în cripto? Poate să fie un început, dar n-aș recomanda pe termen lung. Adică dacă nu ai, să zicem, capital, poți să vrei să înveți, să zicem așa, cum să tranzacționezi, poate vrei să o faci acolo dacă treci de acel test, să zicem așa, pe care îl pun ei, care e destul de strict și asta e și o problemă, adică, nu știu, unele nu te lasă să tranzacționezi cât vrei, nu te lasă să tranzacționezi sizing-uri, nu știu ce, și chiar dacă treci mai departe, de exemplu, îți dă un cont de 25.000 sau 50.000 sau 75.000 sau 100.000, pe urmă îți mai pun din nou reguli, adică dacă tu, nu știu, spargi 2000 sau treci sub 2000 într-o oră, iar îți ia contul înapoi și trebuie să tragi din nou testul. Mare parte dintre prop firms folosesc banii pe care iau de la cei care nu sunt profitabili și nu trec testele și dau celorlalți care sunt profitabili și unele dintre ele ați văzut că au și avut probleme, ok? Unele dintre ele au și recunoscut că tranzacționarea pe platformele nu se face în timp real, deci sunt multe probleme, plus că dacă devii foarte, foarte profitabil, la un moment dat o să te tai. De asta e bine să ai multe, dacă vrei să o iei pe asta, să zicem, mai în serios, dar n-aș recomanda niciun caz pe termen lung, poți să-ți formezi un capital să pleci de acolo, adică nu e ceva ce ai vrea să rămâi pe zona de prop. Bun. Asta e ultimul DCA, nu mai bag, zice Paul David. Hai băgat prea mult în DCA, știi că asta e și mania. Bă, hai să băgăm acum tot, sau să bagi prea mult. Trebuie să duci, ai un plan. Sau tare, dacă mai revine not, am mutat poziția futures cu 1x și 3x și am minus 5%, iar pe spot până minus 20 am luat. Da, am mai vorbit de not. În sfârșit vine spre o zonă interesantă, aia între 0.04-0.06 în ceea ce privește not, aia era o zonă bună. Dacă piața își revine, not va performa foarte, foarte bine, dar până își revine piața, poate să mai o lălăie o perioadă în lateral și în jos. Ok, destul de simplu. Dacă piața își va reveni, la fel, not, ENA și încă câteva probabil vor performa extrem de bine, extrem de rapid, dar asta e riscul recompensa. Bă, riscul mare pe aceste monede, abia s-au listat, nu știi nimic despre ele, greu să înțelegi dinamica, toate astea, riscul mare, recompensa și ea mare, adică dacă vine pe mare că tu asta îți faci 100x, înțelegi, adică bam, recompensa mare, dar și riscul mare, înțelegi.
Așa, la Bitcoin, riscul mai scăzut, stă în lateral, 58.300, 60.000, 65.000, nu ești, să zicem așa, mamă, cât am pierdut. Sau la Ethereum, cu toate că Ethereum riscul un pic mai ridicat decât Bitcoin, dar totuși nu ești, mamă, s-a dus minus 95% în jos, înțelegi, de asta. Sau capitalizări mai mari, BNB sau AAVE, sau, adică asta ar fi un risc mai scăzut, nu îți vezi portofoliu care, te uiți, se duce sus, jos. Bam, să scadă piața toată luna asta. Uite, oamenii sunt împărțiți. Sunt unii care vor să scadă piața pentru a mai acumula doar ce încă mai au destul de mult cash. Sunt unii care nu, care ar ajunge la dacă mai scade toată piața, am rupt-o. De asta cred că în prima fază vom vedea o scădere sau o încercare de diretez la minime înainte de urcare. Bun, NAE la 0.22, preț bun în cazul meu. Dacă ți-ai făcut planul, din nou, înțelege riscurile la care te supui, să zicem. Mulți asta n-au înțeles, fie că vorbim de investițiile în acțiuni, în cripto sau în altceva. Cumpără, să zicem, mamă, cu ideea, gata, acum într-o lună, bubuie, se duce și apoi după 5 zile, 7 zile, 9 zile, o lună, 2, 3, 4, 5, 6, capitulează, doar ce nu se întâmplă ce au zis ei că o să se întâmple. E vorba de risc și recompensă, ca de fiecare dată. Și în cripto se pot face în continuare și o să poată în continuare cu bani puțini face bani mulți, inclusiv în ciclul ăsta. Numai că nu e ușor, adică să faci cu bani puțini bani mulți, nu e ușor, te trece prin stadii, te trece prin Dunărea, te trece marea, te trece oceanul, până când ajungi în sfera respectivă, ok? Dar din nou, cred că da, e încă cel mai bun loc în care cu bani mai puțini poți să faci bani mai mulți, să zicem așa, dar trebuie să înțelegi riscurile la care te supui. Dacă nu vrei riscuri, te duci pe S&P 500, pui acolo cu o așteptare la 7, 8, 9% dacă. Cine știe cum va arăta viitor, dar asta e așteptarea. Aduci în obligațiuni guvernamentale și ai acolo yieldurile undeva 5, 6, 7, 8, depinde pe zona respectivă și stai liniștit. Înțelegi? Adică, stai liniștit, aia e. Nu bați inflația, o bați anul viitor, nu mai bați anul ăla și tot așa. Depinde. Bun. Daniel, ce greșeli ai făcut în ciclul ăsta? Prea devreme NTH, asta a fost una, prea devreme NTH, adică aș mai fi putut amâna să trec ETH pe primul loc față de Bitcoin, cu toate că Bitcoin încă e aproape, de obicei 1-2% distanță, dar da, asta ar fi fost, să zicem, o mutare uitându-te în trecut. Desigur, toți când ne uităm în trecut, e ușor. Și acum vin și mulți și zic, mamă, dacă făceam, dregeam, alegeam, nu știu ce. Da, uitându-te în trecut, toată lumea e un geniu. Bă, unde erai atunci să spui banii unde ți-e gura? Înțelegi? Acum vii acum și zici, că eu, Andres, am făcut. Da, după război, mulți vitezi arată. Okay? Deci aia a fost. Aș fi vrut să mai aștept un pic pe Bitcoin, spre deosebire de celelalte. Celelalte n-am avut expunere prea mare, portofoliul îl găsiți pe Patreon. Am stat bine pe bear market, adică acolo am mutat foarte, foarte bine pe zona de bear. Am fost Bitcoin Cash, ETH, mare parte din portofoliu și acum am început să mai diversific ușor și planul este în continuare același, să-mi cresc un pic și portofoliul de altcoin-uri care oricum nu e foarte mult din total în continuare, dar unele poziții încerc să le consolidez din ce în ce mai mult în perioada viitoare. Dar dacă aș fi așteptat un pic în ceea ce, măcar 2-3 luni, ar fi fost ok. Cred că ETH vine spre o capitulare mai devreme sau mai târziu și va performa și versus Bitcoin mai devreme sau mai târziu, dar acolo eu personal aș fi vrut să am, să zicem așa, mai multă putere de a adăuga la ETH. Dar asta a fost. Dar da, uite, astea sunt întrebări bune. Nu poți să zici doar ce ai făcut bine și ce ai făcut greșit. E foarte important să analizezi tu la tine, dar și la mine sau și tu în general, care au fost, să zicem, problemele, greșelile pentru a nu le mai repeta, să zicem, pe viitor. Ce a mai fost? ULD-ul, cu toate că a fost în portofoliu de risc și nu era prea mare suma pe care, să zicem, am băgat-o în ULD, având în vedere că e portofoliu de risc, aș fi avut, să zicem, spațiu de manevră să vând ceva în $10 sau în $11 în ceea ce privește poziția de ULD și asta ar fi putut fi mai bine făcută uitându-te în trecut. Acum, eu cum primesc portofoliul de risc? Portofoliul de risc, portofoliul de bază, îl las mai mult să crească. Așa am făcut bani și cu Sand în ciclul precedent când a făcut 100x plus în ciclul precedent, l-am lăsat să se ducă și pe principiul ăsta am gândit și la ULD. Totuși,
n-am aproximat cât de mult va sta prețul în lateral în regiunea asta de aici, ok? Pe ULD, dacă aș fi aproximat mai bine, aș fi vândut în zona aia, măcar de 8-10, o parte din poziția de ULD. Deci, astea sunt câteva chestii, uitându-te în trecut, care ar fi fost, poate, executate mai bine, să zicem așa. Dar asta e, la final trebuie să tragi linia, bă, cât ai executat bine, cât ai executat rău, de ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat și ce poți face mai departe pentru a evita sau alege un pic mai bine față de data trecută. Da, astea sunt întrebări foarte, foarte bune, ok? Foarte, foarte bune. Bun, pentru mine cel mai mare drog este pescuitul și cripto, zice Leonas Apostol. Din nou, dacă e un drog care nu-ți pierde foarte mulți bani sau nu-ți pierde infinit timp, că și asta nu trebuie să petreci non-stop, să zicem așa, pe zona respectivă, poți să-ți faci investiții și să te mai uiți, să zicem, din când de asta nu facem live-uri zilnic, deoarece nu cred că e nevoie, adică să facem live-uri neapărat zilnic. Bun, sol ai vândut prea repede? Nu neapărat, am vândut jumate, nu să zicem supărat pe acel sol vânzare la 50, în niciun caz, am vândut jumate, mai am jumatea aia vreau să o vând mai sus. Acum, dacă piața îmi dă din nou speranța la sol mai jos, probabil o să adaug din poziția pe care am avut-o, nu e niciun fel de problemă. Nu pot să fiu supărat pentru asta, în niciun caz, deoarece cu lichiditatea aia am mai ținut portofoliu. Cu lichiditatea aia de la Solana am ținut cât de cât portofoliu echilibrat și nu sunt neapărat pe aia. Bun, de ar fi să acumulez acum, ar fi o idee bună să iau ENA sau ZK. Eu personal îmi place ZK în regiunea asta de aici, deoarece s-a listat, s-a dus foarte, foarte jos și apoi ENA pe locul 2. Adică astea, în ambele construiesc o poziție, ca să fie destul de clar. În ambele construiesc o poziție în momentul de față. DIM nu am în portofoliu, mi s-a părut mult prea sus, mult prea sus când s-a listat, s-a dus. Nu am decât ce am avut farmat. Am avut din airdrop-uri, alea am vândut o parte și mai am foarte, foarte puțin. Dar în mare parte s-a vândut airdrop-urile respective în ceea ce privește DIM și toate celelalte pe care le-am farmat. Dar în rest n-am DIM. Dar DIM probabil vine spre o zonă cât de cât relevantă, poate ne uităm pe grafic. Eu zic că și DIM o să încerce un rally un pic mai sustenabil și restul pieței în perioada viitoare. În ciclul ăsta, greșeala cea mai mare a apărut la începutul anului când abia mi-am cunoscut profilul de risc și eram investit aproape 60% în piață. Ușor am înțeles, deși sunt din 2021 în primul ciclu, da, e ok. E bine că ai înțeles și e bine să nu mai repeți anumite greșeli pe viitor, dar să nu te scoată piața din investiții, ok? Asta mi se pare o greșeală, adică să te scoată piața din sfera de investiții, trebuie doar să-ți valorifici mai bine, să zicem, skill-urile și potențialul pe care l-ai și manageruirea portofoliului mai bună. Manta, da, am un portofoliu de risc, o poziție de Manta, în care momentan este pe roșu. Am făcut update la portofoliu de bază, care încă este pe profit, portofoliu de bază, dacă vă vine să credeți sau nu, cu toate prețurile medii tot. E pe profit, desigur că am intrat bine în Bitcoin și aici vorbim doar de ciclul ăsta, că am făcut update doar pe ciclul ăsta, adică bear market 2022, nu le-am mai pus și ce prețuri am mai avut la Bitcoin din trecut, că nu prea avea relevanță pentru nimeni, că mulți dintre voi nu erați acolo în momentul ăla, dar 2022 tot ce am cumpărat a fost anunțat în timp real prima dată Patron și apoi aici, adică toate mutările au fost anunțate și faptul că în bear market m-am ținut bine în ceea ce privește Bitcoin, în ceea ce privește ETH, în ceea ce privește Solana, în ceea ce privește BNB și încă câteva, asta mi-au ținut portofoliul cât de cât intact față de celelalte care nu au performat foarte, foarte bine. Deci echilibru în final a fost ales bine, adică să am echilibru în portofoliu plus cash-ul pe care l-am avut la începutul verii peste 30% și ușor desigur a scăzut momentan fiind de la 17%. Cel mai scăzut, să zicem, USDT sau lichiditate, cum vrei să o zici, din 2020. Deci din 2020 n-am mai avut așa scăzută lichiditate pe care o am în momentul de față. Acum, desigur, eu pot face chestii pentru a crește lichiditatea. Pot să mai vând în poziția de ETH, pot să mai vând în poziția de Bitcoin, pot să mai vând în pozițiile alea, știi, pentru a mai pune cash. Dar nu vreau asta momentan. Dacă piața merge și mai jos, o să aduc lichiditate de acasă, nu e niciun fel de problemă. Mai ales pentru Bitcoin, ETH și Big. În caz că vine un crash mare, și am discutat imediat despre posibilitatea asta, targeturile sunt între 25 și 30 de mii. Dacă vine un Black Swan similar cu ce am văzut în 2020, alea ar fi targeturile și da, îți dai seama că o să aduc bani acasă pentru a cumpăra Bitcoin, ETH și Big Caps în regiunile respective și poate și Smaller Caps, depinde. Bun, cine are portofel pe ARB ar fi ok? Ovidiu Lucian Matei.
Deci, 50% din portofoliu pe ARB înseamnă că tu ai un risc foarte ridicat. Adică e destul de clar. Imaginează-ți, ăsta e riscul tău? Dacă ăsta e riscul tău, răspunsul este da. Dacă răspunsul este nu, nu. Îți dai seama, arbitrum este, să zicem, un big cap în momentul de față, dar totuși n-a trecut istoria timpului, cum a trecut BNB, cum a trecut poate Solana, cum a trecut BTC, cum a trecut ETH, cum au trecut celelalte, ok? Testul ăsta al timpului, Link sau altele, Aave și toate celelalte, ok? Asta e în zona de risc, e în zona de risc, să zicem așa. Dacă ai 50%, de exemplu, cât crezi că am eu în ARB? Adică cam cât aproximez că din portofoliul meu de bază există în ARB în momentul de față? Adică care crezi că ar fi procentajul? Eu riscul l-am avut scăzut. Asta până cu o lună jumate, două, ceva prin zona respectivă, în care încerc să-mi cresc riscul la unul median, scăzut. Adică oricine știe portofoliul știe că am un risc scăzut, e destul de clar. Și acum l-am ridicat. A fost ridicat? Da, 2020-2021 am avut un risc mai median spre ridicat, apoi l-am scăzut riscul destul de mult și acum ușor încerc să-l ridic, având în vedere faptul că nu mai e deloc interes. N-am 5%, vedem cine știe. Am maxim 3-4% în ARB, nu. 2-3%, da, undeva cred că la 1,8 era ultima oară, 1,8% parcă, mă uit, dar pe acolo e sub 2% din câte țin eu minte, sub 2% este poziția în ARB. Din portofoliu de bază măcar, dar da, 2%, hai să zicem un 2% pe acolo. De obicei altcoinurile din portofoliul meu nu cresc peste 5, mai sunt cazuri câteodată pe bull, când desigur ele cresc exponențial și când cresc exponențial desigur cresc și în paritatea din procentajul din portofoliu, dar atunci le reduc. Adică asta fac. De exemplu, dacă ARB mi-ar face 10x de aici, el desigur ar crește, nu? În portofoliu ar duce, nu știu, 10% în portofoliu și atunci îți dai seama, bam, nu merge. Tai din poziția de ARB, tai din poziția de ARB. Cum am tăiat din Injective, cum am tăiat din Arbitrum, din Arweave și din altele, din Render, care urcase foarte, foarte mult în portofoliu și altele. Bun, ce zici de gen? N-ai cum să faci bani dacă n-ai risc ridicat în lichiditate mică. Din lichiditate mică mai greu, mai ales acum. În trecut mai puteai, adică din lichiditate mică în trecut ai mai fi putut. Acum e din ce în ce mai greu să ai lichiditate puțină, mică, capital mic ca să faci mult. Atunci ai nevoie de risc ridicat, exact cum ai zis tu aici. Problema vine când oamenii pun prea mult, adică pe risc ridicat, ai $10.000, zici, mamă, $10.000, îi pun pe toți că am așteptări foarte mari, atunci vine problema, știi? N-ar pune 1.000, știi, de 10, ar pune 10.000 toți odată, asta e de fapt problema. La el poate zice, da, depinde și de capital, depinde foarte mult și de capital, asta e destul de clar. Dar de asta sunt unii oameni care vând de gol la 580 și unii care cumpără, corect. Bun. De 2 ani de tot urmăresc, pot să zic că m-am maturizat financiar datorită ție, Danke Erareș, Asandi, din nou, repet, este datoria, să zicem, este end goal-ul este al tău, tu ai mare parte din succes, din ce ai făcut, deoarece tu ai luat deciziile în final. Eu am fost aici să îmi expun, să zicem așa, drumul și toată, să zicem, experiența pe care am luat-o din trecut. Dar în final eu pot să și greșesc. Se poate întâmpla. Pot să zic aia, să-mi poziționez banii pe chestia respectivă și chestia respectivă se ducă invers. Se poate. Acum, eu știu să tai poziții, eu știu să-mi reabilitez portofoliu, să-l redresez, alte chestii. Poate tu nu știi asta, să zicem așa. Dar, din nou, eu pot să greșesc și am mai zis-o pe asta. Și lucruri bune și lucruri rele. Nu există. Oricine zice că, mamă, eu am știut întotdeauna, nu e ce trebuie, ok? Mai ales dacă ești vechi în piață. Nu mai merg asta, știi? Mamă, eu știu. Bun, dacă EGLD se va duce măcar la 150 și am deja 10x pe BTC, nu ar merita să fac swap de 30-40%? Unde? Din BTC în e-gold sau unde? Exact. Dator ție mănânc parizer de Tulcea să mai cumpăr cripto, zice Gabriel. Da, nu este o perioadă, să zicem așa, bună dacă nu ești pregătit pentru ea din punct de vedere emoțional, dar este o perioadă bună pentru poziționări. Asta e destul de clar. Când începe tranzacționarea pe BTC Spot ETF, mâine la 16 sau în seara asta, ETF-urile se deschid o dată cu piața tradițională, dar ai și pre-market.
din câte știu pe aceste ETF-uri. Okay? Dar în mare parte dacă te referi când începe tranzacționarea propriu-zisă, da, cu deschiderea bursei. Bun. Mâine la 4:30. Bun, așa arată 58.5, un mic bounce aici între timp, un mic bounce. Am zis că ne uităm un pic înainte de a face analiză tehnică aici, 1272 de persoane. Am zis că intrăm un pic să vedem ce se întâmplă aici luna asta și vă mai arăt câteva chestii interesante imediat. Bun, cât de des te întorci în România la familie, frați, verișori? Destul de des, a zice, câteodată lunar, câteodată la 2 luni, cam pe acolo, ce media toată la 2 luni. Undeva pe acolo. Depinde foarte mult și ce se întâmplă. Dacă e să o luăm anual, probabil la 2 luni. Cam așa ar fi media. Bun, avem aici luna august care a închis pe minus 8,6%. Dăm un zoom ca să se vadă pentru toată lumea aici. Avem 2023. Ultimii 3 ani de august au fost dezastroși. Ultimii 3 ani au avut 2021 și 2020, care a fost aici pe verde. În rest, 3 ani, luna august a fost dezastru. Acum, intrăm în septembrie, deja minus 1,93 aici pentru septembrie, deci am început cum nu se poate mai bine, în media a lunii septembrie, care nu știu, aici pare că e average undeva la 4,54. Adică hai 5% pe cădere pe luna asta septembrie, cel puțin pe datele astea pe care le-am găsit aici. În 2023, septembrie a fost pozitivă aici, 2020 putem să o vedem negativ. 2016 și 2015 am mai avut aici, să zicem, ceva urcări, dar în rest putem să vedem destul de nasol luna septembrie. Asta doar, să zicem așa, ce s-a întâmplat în trecut. Nu înseamnă neapărat că se va întâmpla dacă avem probabilitatea 100%, să zicem, nu știu, 100%, 70% în favoarea urșilor, că se va întâmpla. E doar de a privi niște date. Ele trebuie cumulate aici și cu sentimentul din piață și unde ne aflăm în piață și multe alte chestii în ceea ce privește dacă această septembrie va fi verde sau roșu și imediat o să punem și un pool să vedem ce credeți voi pe luna septembrie aici. Ok? Și apoi vă dau și opinia mea despre septembrie. Acum, dacă trecem de septembrie, octombrie, noiembrie aici și decembrie trebuie să fie cât de cât luni bune. Ultimul quarter întotdeauna este foarte bun pentru piețe. Dar poți să ai și, uite, 2022 minus 16%, aici noiembrie poți să mai ai 2019 minus 3, minus 12 a fost cel mai mult în 2014 aici pentru 12,95 în luna octombrie. Luna octombrie net pozitivă, ok? Acum noiembrie, aici avem alegerile, clar că o să fie volatilitate în regiunea asta de aici. Dacă, să zicem, piața aproximează și știe dinainte, să zicem, cine va câștiga și îl vezi pe Trump la 10 puncte distanță de Kamala, atunci mai probabil vei avea, să zicem, o certitudine un pic mai mare și piețele vor fi mai așezate. Dacă totuși e atât de aproape, posibil să vezi aici ceva volatilitate în continuare, chiar și în luna octombrie. Da? Zic aici, având în vedere sentiment, deci trebuie să luăm prima dată așa, luăm istoricul. Istoricul îți arată că e în favoarea urșilor, destul de clar. Acum, se mai întâmplă în septembrie că avem tăiere de dobândă aici în septembrie. Când am mai avut noi tăiere de dobândă? Nu știu dacă a fost în 2019-2020, dar aici a fost din nou pe roșu aici, dar nu știu dacă a fost în septembrie, nu țin minte să fi fost în septembrie regiunea respectivă. Deci mai avem aici ceva, deci avem sentimentul. Sentimentul este la low. Mare parte din piață este bearish în momentul de față și e posibil, cel puțin așa aproximez eu, că la începutul lui septembrie vom vedea bearish până pe 10. Cel mai probabil vom vedea acțiunea prețului cât de cât bearish și apoi, mergând spre FOMC, cred că piața își va reveni. N-aș fi șocat ca septembrie să devină o lună verde. Acum, care ar fi, să zicem, unde a închis? Acum, ca să cumulăm un pic aici cu unde a închis. 2 secunde. Unde a închis aici BTC-ul? Unde a închis monthly-ul BTC-ul? Hai să vedem. Hai să ne uităm aici, ca să extrapolăm un pic. Asta este luna august și închidem toate desenele de aici. Asta este luna august. Luna august în care am avut un week în regiunea asta de aici de 49.200, pe unele exchange-uri 48.000. Vedem aici pe monthly, dacă ne uităm, hai să vedem unde a fost low. 49.130, îl puteți vedea sus în colț aici, ok? Puteți vedea în zona asta. Bun, unde am avut închiderea, 59.155, asta a fost închiderea, 59.155, o să-l punem pe aici, ok?
Deci aici a fost închiderea. Aici a închis luna august. Acum, luna septembrie, putem să vedem că aici deja minus 2,8, un minus 4% te-ar duce în 56.000, un minus 8% te duce în 54.000 în regiunea asta. Ce cred că se va întâmpla? Cred că vom încerca, cel puțin la începutul lunii, să vedem ceva de genul ăsta și apoi spre 10-15 înainte de FOMC, probabil vom încerca să urcăm aici spre zonele astea superioare. Și cred, per probabilități, că luna asta ar putea să fie verde. Nu cu mult, n-aș zice neapărat cu mult, dar ar fi suficient dacă ar închide peste 69-61 de mii aici, okay? În regiunea asta. Adică undeva 3,57, poate 5%, hai să ne uităm aici. Care au fost lunile septembrie bullish? Ai avut 3,91 aici în 2023, ai avut 6% în 2016 și 2% aici în 2015. Deci nu mă aștept la neapărat la urcare prea mare, dacă închidem pe verde. Și asta e teoria momentan. Cred că în primă fază vom vedea ceva zone de corecție în regiunea asta de aici pe la începutul septembrie și apoi cred, având în vedere că am închis atât de jos în momentul ăsta, cred că sunt șanse destul de bune ca septembrie să fie un pic verde aici, ok? Un pic verde. Dar na, avem așa, dacă ne uităm pe calendarul economic aici, avem vineri, foarte important aici, unemployment rate-ul, care este în consens undeva la 4,2 și forecast undeva la 4,3. Avem un 4,5 aici, pe ăsta. Ce ar însemna acum? Știrile negative sunt știri negative sau știrile negative sunt știri pozitive? Eu aș zice că știrile negative sunt știri negative în momentul de față. De ce? Pe piața se întreabă acum, Jerome taie din recesiune sau taie din soft landing? Ca să nu taie din recesiune, n-are ce căuta peste 4,5 unemployment rate. 4,4, ok, 4,3, ok, 4,2, ok. Ce cred că vom vedea? Cred că va sta în sfera asta, 4,1, 4,3. Nu cred că vom vedea urcare prea masivă aici în ceea ce privește rata șomajului, mai pe românești. Acum, non-farm payroll și ăsta ar putea avea un impact aici. Dacă ne uităm, 114.000 locuri de muncă anunțate, adăugate pentru economia SUA data trecută. Acum consensul e la 163.000, forecast-ul vedem la 100. O discrepanță măricică aici între cele două. La care ne uităm? La forecast sau la consens? Discrepanță ciudățică aici în ceea ce privește forecast. Eu aș zice nu sub 100.000. Nu sub 100.000. Dacă ăsta nu vine sub 100.000. Dacă unemployment-ul nu trece de 4,5, hai maxim 4,4 să zicem așa, bine. Dacă urcă, știrile negative vor fi știri negative și piața va reacționa bearish, ok? Bearish, ok? Aici pe 6, dar rămâne de văzut ce se întâmplă. Și apoi mai avem inflația. Inflația care este pe 11 septembrie, o dată fatidică, știți foarte bine atentatul de pe 11 septembrie, 2,1, că nu avem un consens aici, zice că orice 3, 2,9, 2,8, ok pentru piață. Deci astea sunt, plus avem pe 10, știu că era, cred, ia stai să mă uit aici, 2 secunde. Kamala versus Trump, 10 septembrie, încă e on sau nu? Kamala Harris, Trump must show up to, ok. Trump and Harris agreed to debate on ABC on September. Ok, asta era pe 8 august aici. Acum nu s-au mai schimbat lucrurile din trecut. Nu, Trump-Harris agreed to presidential debate aici, pe 10 septembrie. Deci ar trebui. When will the next presidential debate? Ok, hai să mă uit la asta ca să fim siguri aici. Că așa e. Ca să nu vorbim prostii. Da, pe 10 septembrie 9 p.m. Eastern Time. Ce înseamnă asta? Ia să vedem. Vedem dacă putem să facem un stream, dacă sunteți interesați. Acum e 14:35 Eastern Time ET. Ce înseamnă 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vreo 6 ore, nu? 6 ore, cam 6 ore distanță ar fi. Asta ar însemna că dacă e la 9, e la 3 dimineața. E la 3 dimineața, ne trezim la 3 dimineața, cred că pe la 3 dimineața e ora Olandei, 4 dimineața ora României cel mai probabil. Deci ne trezim pe la 4 dimineața ca să vedem debate-ul ăsta, nu știu. Care o să fie pe 10 septembrie. Când e 10 septembrie? Ia să ne uităm aici.
10 septembrie. Pică într-o marți 10 septembrie, din ce vedem aici. Dacă e suficient interes la 4 dimineața, o facem. Ne trezim, băgăm live și vedem în timp real, dar rămâne de văzut. Deci da, pe 10 mai avem aici un eveniment pe 10 nu este pus aici în calendarul economic, că n-are ce căuta, dar pare că o să fie acel debate din nou între Trump și Kamala. Deci pare că începutul este unul volatil, corect? Adică ai inflația, ai șomajul, ai Trump versus Kamala. Volatil. Pe urmă, după 10, ai 8 zile în care nu prea mai ai mare lucru, ok? Hai să ne uităm dacă mai e ceva până atunci. Pe 18 este FOMC-ul. Analizăm așa, ca să putem vedea la ce așteptări am putea avea pentru septembrie, ca să tragem o concluzie. Și în timpul ăsta în care vorbesc eu aici, să vă pun și vouă un pool. Așa, septembrie. Bitcoin în septembrie. Verde, roșu. Da, să fiu sincer, ok? Ce credeți voi? V-am dat aici. Puteți vota. Start vot aici. Dacă sunteți pe acest live, găsiți aici, foarte, foarte frumos, butonul de like. Ia uite, s-a făcut 1. Dacă vă place așa, puteți duce conținutul foarte, foarte sus în algoritm. Nu uitați că avem un sponsor pe canal. Cei de la XFi, Exchange în cripto românesc de versiunea 3. Puteți tranzacționa în criptomonede, cumpăra, vinde, orice găsiți. Acolo aveți linkul mai jos, ok? Bun, restul linkurile le găsiți aici, vorbim mai târziu despre ele, dar votați aici cum considerați voi că o să fie luna asta septembrie și imediat tragem și o concluzie aici. Bun, hai să vedem dacă mai e ceva pe luna asta, dacă ne uităm aici pe this month, sir, pe această lună. Bun, pe această lună puteți să intrați și voi tradingeconomics.com/calendar. O să lucrăm și la partea de dashboard pentru website în care o să aveți toate eventurile, toate astea o să le găsiți acolo, o să găsiți și ce fac criptomonedele și ce fac acțiune, tot. Eu zic că în câteva luni de zile o să vină și partea aia pe website în care să le aveți pe toate într-o singură zonă. Bun, hai să vedem aici. Avem ECB Press Conference, conferința de presă a lui Lagarde, dacă taie sau nu. Putem să vedem ECB-ul la ce se așteaptă aici. Forecast-ul la 4, data trecută nu știu, actual nu ne arată aici. Nu știu dacă mai taie, probabil o să rămână la același nivel. Michigan Consumer Sentiment pe 13. Vreau să văd dacă mai e ceva aici de pe 10, dacă mai e ceva. Ai pe 11, ok, ai pe 11 inflație, mai e ceva după inflație despre 11, ultimul eveniment, ai asta care nu are neapărat un impact, ai PPI-ul aici, poate, dar n-a reacționat piața prea mult la PPI, aici, în rest e ok, balance of trade până pe 18 FOMC, dar nu prea ai multe, ok, deci de pe 11 până pe 18 am putea vedea o creștere cât de cât reală aici pentru piețe înainte de FOMC, ok, care e unul foarte important, FOMC-ul ăsta, ai proiecțiile economice pe care le vedem aici, vedem dacă Fed-ul și-a schimbat ideea despre șomaj în următoarele 3 luni, dacă și-a schimbat ideea despre rata dobânzii, dacă și-a schimbat ideea despre inflație, vom vedea. Decizia de a tăia cel mai probabil, e o probabilitate de 99% în momentul de față de tăiere aici, deci asta destul de clar va fi foarte, foarte interesant aici. Ce mă aștept? Ok, ca o concluzie, ca să revenim la partea asta. Mă aștept la un început de septembrie cât de cât volatil în zona de jos, cu posibil Bitcoin mergând 52, 53, imediat ne uităm la unde e 55 EMA-ul. 55 EMA-ul pe weekly este prietenul vostru în momentul de față, ăla este suportul, ok? În caz de dam și în porul mai 100 EMA-ul, linia albastră, imediat vă arăt și pe aia, ok? Deci la începutul lunii mă aștept din nou la volatilitate, având în vedere toate evenimentele astea care urmează până pe 11. De pe 11, când vedem datele respective cu volatilitatea, mă aștept ca mergând spre FOMC o creștere. Poate, Bitcoin înapoi peste 60.000 cât de cât sustenabil. Sau spre 60.000, dacă se duce în 52, mă aștept 60 ceva. Apoi în FOMC, dacă piața urcă, mă aștept la dump în FOMC, deoarece îți dai seama că dacă piața urcă atunci, buy the rumor, sell the news, ca orice, ok? Dacă merge în zona aia. Dacă piața nu urcă în FOMC, adică dacă vedem corecție, mergând spre și Bitcoin la 52.000, 54 în zonele alea,
o să fie bullish cel mai probabil, ok? Dar mă aștept în mare parte după 11 să avem o traiectorie cât de cât lină în ceea ce privește cripto și da, cred că septembrie ar avea o șansă să închidă pe verde, adică cred că are șansă să închidă peste zona de 59.150, cred că poate să închidă 60, 61, rămâne de văzut, nu extrem de mult peste, aici. Imediat analizăm și monthly-ul, că da, sunt chestii aici care îți dau senzația că probabil vei încerca să retestezi din week-ul ăsta mai devreme sau mai târziu de aici. Ok, bun. Acum, dacă ne uităm aici, frumos, putem să ne uităm, un 2% ar fi 60.000, un 1,84 ar fi 59.000, tot în zona asta văd închiderea totuși pentru septembrie. Eu n-aș vedea o închidere peste septembrie peste 64.000 de exemplu. Nu știu, dacă nu se întâmplă ceva fenomenal. Tot în range-ul ăsta, dar până atunci o să vezi volatilitate de genul ăsta pe septembrie. Okay? Deci n-am așteptări prea mari pe septembrie, dar ulterior e posibil să vedem un verde aici pe septembrie. Okay? E posibil să vedem un verde pe septembrie aici. Bun. Apoi octombrie vorbim altă dată. Bun, vreau să vă mai arăt niște date înainte să trecem la partea de analize aici, pe care le-am postat și pe Patreon și o să postez din ce în ce mai multe chestii de genul ăsta. Bun. Imediat vă arăt la ce mă refer. Bun, hai să vedem aici. Randamentele o să facem și eu, o să fac și short-uri cu astea, doar ce mi se par cât de cât relevante aici. Bun, S&P 500, randamente 12 luni de la tăierea ratei dobânzii. Mulți ar zice, și știu că asta e o preconcepție pe care o vedeți în momentul de față pe internet, e faptul că e bearish. Aici datele contrazic și nu sunt date, să zicem așa, din ieri. Sunt din 1929 aici, ok? Și aceste zone în care le vedem aici, că m-a întrebat cineva dacă au mai fost crize financiare. Da, a mai fost în 1929 cea mai mare criză financiară din istoria pe care ne putem, să zicem, aminti de aici. Au mai fost probleme și în 54-57 aici, au mai fost desigur 70-74, 80-84 când inflația a fost destul de mare. Aici, desigur, 1995 din nou o zonă de recesiune și, desigur, știți 2000 .com bubble aici. Acum putem să vedem, astea sunt return-urile la un an după. Deci la un an după, nu imediat, adică avem și 1-3 luni, vă arăt imediat și 1-3 luni, ok, aici. Bun, dacă ne uităm la distanță de un an, inclusiv pe cea mai mare criză financiară din istorie, la un an distanță ești pe plus 3,3%. Aici, în 1954, imediat s-a tăiat dobânda, 35.1, 31.2, 15, 4,6, 13,3, 33,5, 20,3, 20,4, 11,4, 21,1. Deci aici am avut numai reacții pozitive la un an distanță până în 1995. Deci până în 1995 am avut asta. Acum s-a mai întâmplat ceva aici. Cred că ar fi relevant să ne uităm la datele astea mai mult din, nu știu, 74, 80, regiunea asta aici, după ce a fost scos dolarul de sub standardul aurului aici, da? Vedem că după 2000 am avut doar 1, 2, 3 cazuri în care s-a tăiat dobânda. Am avut în 2001 aici un caz concret. După ce am văzut .com bubble, s-a tăiat dobânda minus 13% la un an distanță. Am văzut 2007 s-a tăiat dobânda la un an distanță, a fost 17,6%, de singur a intrat în recesiune. Ambele cazuri a intrat în recesiune. Am mai avut 1995, care e foarte similar din punctul meu de vedere. Atunci, în 1995, inflația urca, s-au ridicat, să zicem, dobânzile pentru a stabili, să zicem așa, inflația s-a stabilit, s-a tăiat dobânda natural și ai văzut creștere imediat după. Mult mai repede de scenariul 1995, să zicem, decât 2001, 2007 în momentul de față. 2019 s-a tăiat dobânda aici, am avut urcare 8,7% la un an. Deci, datele, cum sunt ele structurate în momentul de față, îți arată că la un an distanță, adică în septembrie anul viitor, probabil bursa americană o să fie pe plus, ok? Pe plus. Ce ar însemna asta? Acum, cu cât nu știm. Între timp ce se întâmplă pe zonele astea până în anul ăla e discutabil, dar dacă S&P-ul, să zicem în septembrie, rămâne aici, vedem închiderea de monthly, a fost și ea una extrem de bună, adică unde e bear market-ul pe bursă, nu există așa ceva.
Nu există, pare că ăsta se pregătește de expansiune mai repede, ok, decât orice altceva. Dacă septembrie, să zicem, îți închide 500, 500 ceva, ăsta probabil se va tranziționa mult mai sus la un an distanță, ok? Asta ți arată istoria, datele, ne uităm pe date. Oricine a zice, mamă, ce nasol e, stai dobândele, recesiune, da, să uite doar, și imediat reluăm, să uite doar la ce s-a întâmplat aici și zice, uite ce s-a întâmplat aici, da, aici. Astea nu le mai punem sau ce facem? Le aruncăm la coșul de gunoi, ce facem cu ele? Okay? Bun, asta. Acum vă mai arăt una, imediat vă mai arăt una pe care am calculat-o cu ajutorul, desigur, ChatGPT. Aici, asta. Randamentele S&P 500 la 1-3 luni după prima reducere a ratei dobânzii. Okay? Aici putem să observăm ce s-a întâmplat la 1-3 luni. Deci poate, asta înseamnă octombrie, noiembrie, decembrie. Că asta ne-ar interesa, să zicem, dacă ne uităm la zona asta de date. Aici putem să observăm în 1929, chiar dacă la un an distanță am închis pozitiv, în primele 3 luni n-a fost bine. Putem să vedem prima lună, apoi a doua, a treia, bam, cădere. Aici imediat. Putem să vedem același 1960 față de cifrele precedente în care am văzut, să zicem, măcar aici ai avut prima lună de cădere lateral și apoi de-abia a treia lună a fost de urcare. În 1967 ai avut urcare, 1974, urcări foarte, foarte impresionante, mai 1980 aici. Ai avut urcări destul de mari. Aici, noiembrie 1984, la fel, un pic mai puțin, dar da, prima lună bullish, a doua, a treia, pe urcare. Aici putem să vedem. La fel și aici, 2000. Desigur, aici am avut dot-com bubble-ul, prima lună bearish, a doua și mai bearish, a treia și mai bearish aici. Adică, dacă vine o zonă de recesiune, asta așteptăm. Ok, așteptăm ceva 2001-2007, dar nu pare. Datele aici, total diferit aici. Total diferit față de zona asta de aici. Bun. Și 2019 așa a arătat după prima tere, prima lună bullish, a doua lună bullish, a treia lună bullish. Bum, rapid, foarte, foarte frumos. Acum, predicția pentru data asta, luând în considerare aici ce am zis, ca să-mi construiască ChatGPT-ul, ca să vă zic și vouă chestia asta de aici, eu i-am dat scenariu, ok? Am zis, analizează datele nu știu ce, fă-le nu știu cum, ține cont că inflația e în cădere, ține cont că șomajul e în urcare, ține cont că nu știu ce, ține cont că nu știu ce. Adică i-am pus multe chestii ca să-ți dea cât mai aproape de adevăr. Dacă tu te duci în ChatGPT și zici, bă, dăm, să zicem așa, ce se întâmplă cu piețele între, nu stai, să zicem așa, aproape de adevăr ca o probabilitate reală. Trebuie să-i dai un context mai mare ca să poată să-ți dea ceva. Acum, dacă eu sunt de acord sau nu, rămâne de văzut aici în ceea ce privește această analiză, dar istoria și datele, asta ne arată. Ne arată aici că în acest scenariu în care ne aflăm, și o să mai pun unul zilele viitoare pe Patreon cu ce se întâmplă dacă câștigă Biden sau ce se întâmplă dacă Kamala sau Trump, ok? După, desigur, analize și date și mai personale. Dar o să vă arăt probabil pe live-ul viitor, care o să fie miercuri, o să vă arăt și ăla, mâine probabil îl pun pe Patreon, ok? Ce se întâmplă dacă câștigă Kamala, ce se întâmplă dacă câștigă Trump alegerile, ok? Aici, după cum vedem, dacă lucrurile merg decent și mergem spre soft și Jerome taie din soft landing, ar putea urma bullish. Adică ai putea avea octombrie, noiembrie, decembrie, ok? Ceva de genul ăsta, în sfera asta. Acum îți dai seama, Black Swan, ne Black Swan, le băgăm și pe alea, le facem și pe alea și vă mai fac grafice de genul ăsta pe viitor, deoarece mi se par destul de interesante. Și da, cred că istoria arătând în felul ăsta mai repede, suntem în 1995, adică în scenariul ăsta de aici, decât în scenariul ăsta de aici. Dar trebuie să știu ce vă așteaptă și dacă mergem în scenariul ăsta, ceea ce nu are încă o probabilitate foarte, foarte mare. Okay? Bun, nu contează ce face bursa, BTC oricum ar fi, tot scade. Șerbail Andrei, nu este așa. Nu este așa, corelarea dintre cele două este pe termen lung, este acolo. Numai că mai e momente în care Bitcoin face altceva. De ce? De ce face Bitcoin altceva? Pentru că au venit vânzători din diferite zone pe care nu te așteptai să vină. Dacă n-ai, să zicem, nimic extraordinar în ceea ce privește cripto, va merge în același ritm. Și când nu merge în același ritm, recuperează. Ia cazul 2022, analizează și o să vezi același lucru. 2022, bursa urca, Bitcoin nimic. Apoi s-a recuperat, all-time high-ul, imediat.
Deci când Bitcoin este lăguit și bursa americană urcă, ai probabilitate foarte mare ca Bitcoin să-ți recapete, să zicem așa, traiectoria bullish, decât dacă bursa americană pică. Dacă bursa americană pică, foarte greu ca Bitcoin să facă ceva de capul lui. Okay? Deci de asta n-aș putea să zic, să fiu bearish în ceea ce privește Bitcoin atâta timp cât bursa rezistă extrem de bine. Okay? Deci e destul de clar că trebuie să analizăm, dar datele contează. Contează foarte mult ca să știi, să zicem așa, să poți să aproximezi cât de cât la un nivel cât de cât realist, luând în considerare toate datele pe care le vezi aici. Bun. Mai departe. Bun. Voi ce credeți aici? Mi se pare o analiză decentă. Mi se pare o analiză la 1-3 luni. O să fac și la 3-6 luni cel mai probabil și o să fac și în caz că câștigă Trump-Biden și în caz că explodează războiul între Rusia și altele. Cel mai probabil le facem pentru a avea, să zicem, plus anumite procentaje. O să introduc și asta. Bun. Dacă nu va crește, va scădea și Adelin. Așa este, Adelin. Dacă nu va crește, o să scadă. Nu, am zis destul de clar la ce mă aștept. Recapitulare. Mă aștept, cred că e clar pentru toată lumea. Început de septembrie îl aștept bearish, adică cu scăderi spre zonele de jos. Și apoi redresare. După zona de 11, mă aștept ca septembrie să închidă pe verde și mă aștept ca această analiză de aici să fie una reală, dacă nu vine un Black Swan. Scurgi la obiect. Gata, mă, Adelin, te-am rezolvat, tată. Altceva? Bun, exact așa spun și eu. Aia e și problema mea. Forța Aniliță zice aici Smoke Black pe chat. Mersi, Smoke Black, știu că ești aici susținător. Bun, dacă vă plac grafice de genul ăsta și analize de genul ăsta, că eu am multe în minte pe care aș putea să le creez, spuneți-mi-le, deoarece o să mai fac multe chestii de genul ăsta. Ok, doar ce cred că e relevant. O să mai fac, probabil, o să mă uit și la BTC, ETH și la mai multe chestii. Ce se întâmplă la o lună după tăiere, înainte de tăiere și alte chestii. Bun, mai lăsați comentarii și imediat mergem și la analize. Bursa mai degrabă ar trebui să păstreze într-un range înalt ca BTC să performeze, cum zici și tu. Dacă scade brusc, BTC nu poate recupera. Corect. Atâta timp cât bursa rezistă, nu pot fi bearish ceea ce privește Bitcoin. De asta consider că acest grafic ulterior de Bitcoin va rezolva această problemă. De aici, pentru mulți, problemă în zona superioară. Acum, hai să vorbim despre sfântul și iubitorul monthly. Hai să ne uităm la monthly, la lună. Ce s-a întâmplat la lună, la stele, la ce vreți voi. Bun, monthly. Vă perpetual? Nu vă perpetual. Hai să luăm alt grafic de aici. Alt grafic. Coinbase, nu, Binance, fie Hyper Binance. Poate că și ăsta avea aici niște grafice interesante. Îl lăsăm. Hyper Bitstamp. Pe ăsta putem să-l ștergem. Foarte frumos. Bun. Azi de monthly. Analizăm aici, desigur, la nivel fără sentimente. Fără sentimente ne arată așa. Tragem un pic linia asta aici. Frumos. Bun. Fără sentimente ne arată așa. Ultima oară când Bitcoin a închis, să zicem așa, monthly, sub regiunea asta de 60.600 a fost când? Aici, nu? Să zicem aici. Aici a închis. Care a fost close-ul? 61.100. Nope. Aici a închis peste. Aici, din ianuarie 2024, dacă ne uităm, doar ce close-ul ăsta a fost peste această candelă din februarie. Deci de multe luni de zile, BTC-ul n-a mai închis sub 60.667. Regiunea asta de aici, foarte relevant. Acum, puf, a închis. A închis la 58.000 și hai să marcăm aici. Destul de frumos. Regiunea asta a închis la 58.970, give or take, în range-ul ăsta și acum se transformează și sub. Multe uicuri aici îți arată că da, vrea prețul să fie împins cu ceva volum în zona de jos, dar încă n-au reușit urșii să ducă prețul unde au vrut. Targetul de sigur era 42, 44, 38, regiunea asta de aici. Aici era targetul de împins, să zicem așa, Bitcoin pe range-ul ăla, n-au reușit încă. E bearish? Bă, e bearish. Având în vedere faptul că n-ai mai închis atâta luni de zile, putem să numărăm 1, 2, 3, 4, 5, 6 luni de zile sub nivelul ăsta,
nu poți să zici că nu putem lua în considerare faptul că nu e extraordinar. De asta, dacă Bitcoin a închis așa și n-a închis peste 60.000, mă aștept ca începutul de lună septembrie să fie problematic, cum am zis mai devreme, ok? Erau două teorii în live-ul precedent, că închidem peste bullish și început de septembrie, mergem în FOMC blană spre regiunile astea superioare, bla bla. Dacă închidem sub, cel mai probabil vom retesta low-urile și vom merge în a doua parte, vom încerca rally-ul respectiv mergând spre FOMC cu câteva zile înainte sau după FOMC. Rămâne de văzut, ok? Deci momentul ne arată grozav din perspectiva structurii. De structura aici, dacă ne referim doar la candele, okay, n-arată grozav. Acum, structura macro arată bine în continuare, adică n-ai ce să zici de structură macro. Uite așa arată Bitcoin. Okay? Dacă îi dăm zoom out, ce ai zice aici? Că e bearish? Uite-te și tu, adică, na, îi dăm zoom out. Dacă îi dăm zoom out, ce ai zice? Păi Bitcoin consolidează all-time high-ul și la un moment dat, probabil, luând în considerare faptul că e într-un trend ascendent de atâta timp, din 2010, de aici, ai zice că da, consolidează all-time high și posibil să vedem continuare aici, din ceea ce privește perspectiva asta. Deci la macro nu e niciun fel de problemă aici, la structura macro în ceea ce privește Bitcoin. Hai să vedem la EMA-uri cum stăm. Măcar EMA-urile ți-a închis peste 9 EMA. De asta nu pot să fiu bearish aici cu retest gen sub 48.000. Dacă mi-ar fi închis sub 9 EMA, adică sub 56.800, da, probabil am fi retestat sub low ăsta de 48.000 per probabilități aici. Nu zic că încă nu se poate, dar probabilitatea este în scădere, având în vedere că ai ținut la macro 9 EMA. Ce știm de 9 EMA? 9 EMA este trendul macro bullish, ok? Macro bullish agresiv. 21 EMA este trendul macro bullish median aici, ok? Picat sub regiunea asta s-a cam terminat, să zicem așa, 55 EMA și mai departe. Poți să vezi caz concret pe weekly aici. Odată ce ai picat sub regiunea asta aici, în iunie, s-a dus, ai testat 55 EMA imediat după. Dar atât timp pe monthly și aici vorbim monthly la nivel macro, adică macro, mai aștept 6 luni, un an, adică de asta vorbim, de macro, dacă vorbim lunar aici. Nu vorbim și pe 365 de zile imediat, ok? Dar dacă ți-ar fi închis sub 9, cel mai probabil mult mai jos, poți să vezi caz concret aici, ok? Bun, în regiunea asta, aici deja ți-a dat semne de slăbiciune, în range-ul ăsta și a încercat să se testeze spre 21 EMA încă o dată. Aici ți-a picat și 21 EMA, papa, la revedere, s-a terminat bear market, ok? Deci bear market, să zicem, poți să faci caz de bear market sub 48.000 la închidere de lună. Okay? De acolo, de asta e foarte important nivelul ăla de 48.000 și noi am mai vorbit de el. Sub 48.000 îți repetă ce s-a întâmplat aici, bam, și apoi ai target de bear market sau ce ți-a făcut în regiunile astea de aici, bam, și ai target de bear market cu 55 EMA sau dacă observi aici în 2017 același lucru, cu unde a dat trendul, să zicem așa, fail, vezi aici, bam, urcat, vezi? Și aici s-a ținut 9 EMA, s-a testat 9 EMA, aici a mers mai departe, s-a testat 9 EMA, 9 EMA este linia albă, este media exponențială pe 9 luni aici, ok? Pentru Bitcoin. A ținut-o aici week, bam, similar poate cum am văzut în week, în momentul de față, bam, s-a închis peste, unde a fost problema aici. În martie 2018, aici ți-ai putut pune întrebări de bear market, ți-a testat 21 EMA, din nou, nu e extraordinar când îți testează 21 EMA și apoi ți-a capitulat în 55, ok. Bun, dacă ăsta ar fi bear market, unde capitulează? Păi capitulează în 55 EMA aici, care vine bazat bine pe regiunea asta 34-35 de mii cu candele de aici din stânga, dar eu zice că chiar week vom vedea. În caz de Black Swan aici, în caz de recesiune probleme, astea sunt targeturile pentru Bitcoin, între 35 și 25 de mii aici, între astea două zone, macro, deci aici, pentru cine, să zicem, speră la un Black Swan și vrea să cumpere Bitcoin ieftin, aici ar fi regiunea respectivă, dar probabilitatea nu e în favoarea voastră, ok? Nu e în momentul de față. Vrem să vedem închidere sub 9, asta, ok? Deci la macro nici pe EMA-uri Bitcoin nu arată altceva decât o consolidare în range-urile astea. Singurul lucru negativ e că n-a închis înapoi peste regiunea asta. Ce aș vrea să văd, fie de la septembrie, fie de la octombrie aici, aș vrea să văd septembrie peste 59.100, adică peste zona asta de aici de închidere. Peste zona de high aș vrea să văd 59.000, de fapt hai să ne mai uităm pe cealaltă, pe august, da, peste zona de 59.000 măcar 100 aș vrea să văd această candelă că se închide și aș vrea să văd octombrie care se apropie de regiunea de 64-65, adică octombrie vreau să închidere peste regiunea asta de aici ca să ne putem
uita la un all-time high noiembrie în regiunea asta de aici, nu știu, 78-80 de mii pentru BTC. Okay? Deci la macro nimic nu e pierdut aici pentru Bitcoin. Dacă te uiți la un nivel destul de mare, nu s-a întâmplat absolut nimic. Așa arată. Așa arată BTC-ul, dar nu vrei neapărat sub 9 EMA BTC-ul corect, nu prea l-ai vrea cu închidere, ok? Nu prea l-ai vrea cu închidere, de asta momentan cât de cât a salvat deoarece sub 9 EMA. Încep problemele de cele mai multe ori pentru BTC, ok? Și apoi de cele mai multe ori se testează 55, după cum vezi de aici pe bear market s-a testat, 100 EMA unde a fost bottom. 100 EMA a fost bottom-ul pe Manti aici. Se poate observa în cazurile precedente nu l-a testat, totuși cu cât urcă astea, e mai ușor să le testeze de data asta. Hai să ne uităm pe deschiderea anului. 12 luni. Așa arată 12 luni. Bullish, bearish. Hai să vedem aici niște detalii. Bullish, bearish. Ai zice, mamă, cât de nasol a fost 2024. Așa arată anul. Așa arată anual Bitcoin. Bearish, bullish, ia ziceți pe chat. Așa arată anual. Uitați-vă la el așa. Ți-a indus că este vai mama lui, dar uite cum arată anual. Așa arată anual. Așa arată Bitcoin anual. Dacă ar închide aia la 58.000, ar fi bearish pentru Bitcoin sau ar fi bullish pentru Bitcoin? Asta e întrebarea. Asta e întrebarea. Și vreau răspuns aici pe întrebarea asta. Aici, imediat. Deci, cum e? Cum e? Așa arată 12 luni pentru BTC. Așa arată. Așa, mergând din 2011. Cum e treaba aici? Cum e treaba? Ce ai zice? Cumperi breakout-ul sau shortezi aici? Ce ai zice pe anual, nu? Aș lua un short, zice Andrei. Pare topi, dar nu prea pare topi, adică dacă observi de cele mai multe ori, numai aici să zicem s-a întors, dar nu ți-a închis anul peste regiunea asta. Orice s-a dus de obicei, știi, adică bine, n-ai nici 50 de ani de istorie aici pentru BTC, ar fi mai bine să mergem pe BLX. Ia, BLX. Bun, da, același lucru, ăsta, nu, așa arată. Așa arată. Pe 12 luni ai avut 1, 2, 3 roșii, 3 roșii aici, în rest verde tată. Dacă anul ar închide, deci dacă în decembrie ar închide peste 46.000, vezi cum se pupă? Zona asta de 46-48.000, aia e zona de bull market, ok? Îmi imaginează dacă Bitcoin ar închide sub regiunea asta cum ar arăta. Adică imaginează dacă Bitcoin ar închide aici, să șterge toată asta, asta ar fi un Wix major până în regiunea de 75.000 și ar închide aici. Urmează retest în regiunea de sigur 27, 24, regiunea asta de aici pe care n-aveți 9 EMA-ul din nou. Din nou retest la 9 EMA. Deci da, dacă suntem la final de an și ăsta închide sub regiunea asta de aici, da, probabil vom vedea asta. Înapoi aici, da, bear market. Dar momentan ești în scenariul ăla? Bă, nu ești, arată așa momentan. Momentan arată că Moon is not far. Moon is not far. Dacă te uiți aici, volumul problematic, dar e normal ca volumul să nu mai fie atât de mare aici. Okay? Aici cred că e volumul tranzacționat pe monede. Și aici da. Cred că e volumul tranzacționat pe monede aici. Imaginează că nu prea mai sunt monede. Ce să tranzacționezi dacă nu mai sunt monede? Nu mai este monedă. Nu mai ește monedă, ce să tranzacționezi? Deci, monthly, pe 12 luni arată bine. Arată extrem de bine. Extrem de bine. Atunci pe 2 ani, pune și aici 2 ani range. Așa. Ce punem? 10, 1, 12, ce range? 3 ore. Un R. Da, dar nu asta am vrut. Cred că am prea multe sau ceva. 365 de zile. Bun, asta era un an, 12. Aș vrea mai mult de atât. 365. Ok, lasă. Nu ne uităm pe 2 ani că n-are rost, poate data viitoare. Poate data viitoare, dar e suficient, a zice. O să ne uităm pe alt time frame. Dacă mergem pe graficul normal, poate aici. Bun. Cel de BTC 63, ăsta e de zona de short, BTC long, de fapt ăla era long, 58.000. Bun,
Dacă ne uităm aici, putem să mai vedem, poate ar fi interesant 2 luni aici. 2 luni, cred că ăsta trebuie reglat cumva. Am făcut eu ceva greșit aici, asta este clar. L-am pus, e pus pe range, bar, 2 luni arată așa. Se închide, 2 luni s-a închis, de fapt și candela pe 2 luni aici. Dacă observăm, s-a închis și candela pe 2 luni, care a închis la fel. Ai vrut să vezi închidere peste 60.665, dar deschide poarta din nou la retest aici. Dacă te-ai uita și ai fi, să zicem așa, te-ai uitat la zona asta, ai zice, bă da, probabil va încerca din nou retest aici, retest la 9 EMA luna asta, probabil ceva de genul ăsta și apoi din nou bounce, nu? Și apoi mai departe. Cam asta aș zice și pe 2 luni, dacă ne uităm strict la time frame-ul de 2 luni aici. Hai să mergem pe BTC USD, ne uităm pe Bitstamp încă o dată, lăsăm așa. Da, asta îi zice. Ai zice că da, probabil retest înapoi în zona asta aici de 9 EMA luna asta la un moment dat și apoi continuarea de fapt mai departe pentru BTC. Mai era ceva, da, weekly-ul. Weekly-ul, prietenul nostru pe weekly este 55 EMA, pe care îl vedem aici, în regiunea de 52.847, poate un pic mai sus, hai să vedem, 52.954 aici pentru BTC. Aproape 53.000, probabil de săptămâna viitoare 53.000. Teoria cred că rămâne aceeași. Încă un week în regiunea asta, 53.000, 52, 54 rămâne de văzut. Ar fi destul de decent aici pentru BTC. Okay? E suficient 57.000? Asta e întrebarea. E suficient aici 57.000 pentru BTC și de aici să mergem în sus spre regiunile astea? N-aș băga mâna în foc încă, ok, pentru Bitcoin. Aș băga mâna în foc dacă reia desigur regiunea de 64.000 de aici de sus, atunci da, probabil bottom-ul, cel mai probabil in, deoarece ți-a pus minim aici, minim în urcare regiunea asta de aici, maxim în urcare și mai probabil da, ăsta a fost bottom-ul pentru BTC, ok? Momentan, până atunci, am mai putea vedea range-urile astea două. Aș fi ok cu 54.3, 56, aș fi ok cu range-ul ăsta de aici. Aș zice că e destul de ok, nu neapărat să testeze până în 50.000, 48.000, ok. Din nou, ca să nu mă înțelegeți greșit, nu cred că Bitcoin va mai face un minim sub regiunea asta de aici. Cel puțin nu-l văd momentan. Se poate întâmpla, yes, search, dar nu încep să zic că a făcut un nou minim, ok, sau am greșit aici. Nu e niciun fel de problemă, ok? Dar probabilitatea încă ar fi ca asta să stea în range-ul ăsta de aici, de abia apoi, spre final de septembrie-octombrie, să-ți încerce zonele superioare. Hai să ne uităm și la oscilator, că tot ne-am uitat la preț, la EMA-uri, la toate cele. Hai să ne uităm și la oscilator. Se numesc oscilator deoarece oscilează după preț. După preț. RSI-ul nu ți arată încă că ar vrea zonele superioare, ci mai degrabă ți arată că ar vrea înapoi retest în regiunea asta de aici, care se pupă cu ce am zis mai devreme, cu un retest în low-uri, adică aici. Și de aici ar putea pleca ceva, ok, în ceea ce privește BTC. Batem aici, în iunie 2022 mai, pe RSI, noiembrie capitularea, unde ai văzut aici divergență bullish pentru BTC, foarte, foarte frumoasă. Și apoi din nou aici, încă un minim, dar peste regiunea asta, undeva în 38 și ar fi grozav, similar cu ce a făcut 2018-2020. Okay? Același lucru ar fi din nou aici în ceea ce privește BTC. Ok? Bun, asta pentru RSI, bearish aici weekly-ul în continuare. Monthly-ul. Monthly-ul îți arată că ar trebui să fie zona cât de cât de bounce, dar mai putea și ăsta să vadă, poate, monthly-ul, ceva de genul ăsta și închidere aici. N-ar fi exclus în ceea ce privește monthly. Nici ăsta nu e atât de fitness, dar mai bine, ai numai minime în urcare aici în ceea ce privește RSI-ul din decembrie 2022, august 2023 și august 2024. Deci la 3 ani distanță, numai minime în urcare în ceea ce privește RSI-ul. Bun, ar putea avea și ăsta încă o incursiune în regiunea de sus la un moment dat. Nu cred că peste nivelul de 90, ci cred că data asta se va opri în 84. Doar ce trendul ăsta probabil va continua în ce privește RSI-ul. Asta mi se pare prea jos ca să luăm în considerare la nivel de top pentru RSI. Aia zice regiunea asta de aici. Cu un pullback vedem unde se oprește ăsta, dar ceva așa am putea vedea de la RSI. Cu un top odată ce ajunge în regiunea asta de 85, vedem cât o să fie prețul BTC atunci.
Stocasticul pe monthly, nu grozav, dar pare că e în zonă de bounce. Weekly-ul pe stocastic nu ne arată mare lucru decât poate o posibilă continuare aici. MACD-ul vreau să-l văd. Foarte, foarte, foarte important. Dacă aș pune pe ceva preț aici în ceea ce privește oscilatorii, primul ar fi MACD-ul, al doilea ar fi RSI-ul. Aproape, amândouă cât de cât relevante aici la macro. Nu ne uităm că nu are relevanță, dacă vrei să faci trading cu MACD, nu are niciun fel de relevanță. Dar la macro, dacă te uiți pe weekly, monthly, are ceva cât de cât, poți să vezi niște schimbări, să zicem așa, ale trendului. Momentan, n-ai nicio schimbare aici, dar totuși ai dat full reset aproape pe MACD, similar cu cazul de aici din 2021, ai dat aproape full reset, dar Bitcoin n-a picat aici 50%, cel puțin nu momentan, că poate cine știe vine, rămâne de văzut. Dar nu, încă n-a picat cum a picat aici, în regiunea asta, mult mai stabil decât 2021. Aici ai avut o cădere foarte, foarte mare aici în mai pe MACD și vezi, aici a fost căderea și de-abia apoi s-a întâmplat asta. Aici ai avut căderea, dar e micuță, adică stai încă la 58.000, nu ești în 40-30 în regiunea respectivă. Se arată mai multă forță aici, să zicem, dar ca și timp poate un pic mai complex aici această cădere, un pic mai grea. Când ne uităm aici, destul de aproape pentru full reset, dar zic că mai are. Din nou, cred că mai are, de asta zic că n-a ajuns încă acolo. Faceți o paralelă între Bitcoin și AAV, ca să aveți, să zicem așa, de văzut ce s-a întâmplat pe AAV, care a luat un pic înainte, dacă ne uităm aici pe MACD. Uite-l pe AAV aici. Okay? Același lucru, a avut full reset din regiunea asta de sus, a intrat în zona negativă totuși, dacă ne uităm, și de-abia apoi a avut asta. Dacă e să ne uităm și să punem în balanță cu BTC, nu ești încă acolo, ai mai putea avea încă, să zicem așa, cădere aici până când intri negativ și de-abia apoi să ai reacția pentru BTC similar, ok? Pentru Bitcoin. Deci MACD-ul nu ți arată încă pe weekly, monthly-ul se apropie de un cross, dar posibil să facă ceva de genul ăsta, adică nu e neapărat să-ți facă cross imediat cum ți-a făcut aici în regiunea asta din 2022 sau cum ți-a făcut aici în 2018, poate să fie ceva de genul ăsta cum ți-a făcut aici în 2019 MACD-ul, să-ți facă ceva de genul ăsta, adică o mic cross și apoi încă un nou high, cel puțin așa aș vedea aici pentru weekly. Daily-ul, nu știu, și time frame-urile mai și putem merge, daily-ul destul de bearish aici pe MACD. RSI-ul și el pare că ar vrea aici, în regiunea asta de jos, încă o dată, a patra atingere în range-ul de jos. Deci nu prea bullish pentru BTC, dacă intrăm în time frame-urile mici. Singurul, să zicem, e stocasticul, care de aici s-ar putea încerca un cross. Pun mai mult preț pe MACD și pun mai mult preț aici pe RSI. Luând la daily, da, ai putea să vezi, să zicem, poate pe termen scurt nivelul de 60, de fapt 59,7, regiunea asta de aici, dar cred că ulterior putem vedea mai jos, ok? Deci time frame-urile mici vorbim așa, ca să luăm la rând, să fie clar pentru toată lumea. Time frame-urile mici, de la 1 hour până la 4 ore, pare că ai vrea un bounce, care ar putea veni până în 59,4, după cum arată momentan. Până în regiunea asta aici, poate maxim 59,8, 59,9, regiunea asta. La daily, bearish în continuare. Dacă te uiți și la oscilator și la ce vrei tu, încă sunt favorizați urșii pentru a vedea range-urile astea de jos. La fel și weekly, favoriți sunt în continuare urși aici la time frame-ul de weekly pe termen scurt, ok, pentru retest în zonele de jos, la fel și la monthly. Aici pe termen destul lung, la trend, ești bullish, ok? Cam asta. Cine n-a înțeles, puteți din nou să reluați, mi se pare destul de clar, ok? Am zis la ce mă aștept, septembrie prima parte bearish, a doua parte bullish, octombrie mă aștept să fie cât de cât decent, la fel și noiembrie și la fel și finalul de an, dacă nu vine vreun Black Swan aici pentru BTC. Macro arată încă fenomenal pentru Bitcoin. Și nu mai zăbovim pe el, mergem și la dominanță aici. BTC.D arată așa pe monthly, a închis luna fenomenal în 57%, un nou high, n-am mai făcut asta aici de foarte multă vreme. Ultima oară cred că a fost aici undeva în octombrie 2018 în plin bear market și intram în 2019 unde am avut atingere în zona de 58,6, 59,6 și aici am avut un relief foarte micuț pentru altcoin-uri, dar destul de relevant aici în zona asta de 2019. Okay? Am avut un relief, poate vi se pare micuț, dar
a fost un minus 15% pe dominanță și multe au dublat aici, ok? Au dublat, triplat, să zicem, prețurile pe zona asta. Apoi Bitcoin aici a mai avut o incursiune imediat după, în 73%, dar nu trebuie să fie același lucru aici, ok? Având în vedere că aici piața de cripto era mult mai micuță, ok? Față de zona asta în care piața de cripto e foarte mare. Totuși îți arată totuși forța aici, Bitcoin 57%, după câte monede au venit de aici până aici. Îți arată forță, dar îți arată în același timp și faptul că mulți bani sunt prinși în Bitcoin, similar cum sunt prinși în capitalizările mari din bursa americană, și când vei vedea, să zicem, o ieșire din Bitcoin, nu o să fie nevoie de mult pentru a pompa foarte puternic altcoin-urile. Acum, până când nu văd dominanța sub zona de 53%, n-are rost să vorbim de altcoin season. Ăsta e nivelul, ok? Îl aveți și voi aici, puneți-l pe grafic. 53,75. Sub nivelul ăsta putem vorbi. Acum poate să fie, cum a zis Cowan, poate să fie 60%, poate să se oprească la 58%, poate să se oprească aici. Nimeni nu știe exact 100% ce se va întâmpla, dar probabilitatea încă în favoarea taurilor pentru poate un nou push aici, mai devreme sau mai târziu. Dar din nou a crescut destul de mult din 2022, 2 ani de zile de creștere pentru Bitcoin, niciun trend nu ține la infinit aici, nu cred că data asta va fi diferit, mai devreme sau mai târziu, riscul va reveni de obicei după tăieri de dobânzi și atunci vom vedea și altcoin-urile că vor performa, ok? Full blown aici, altcoin season sub zona de 51, 50.9 regiunea asta, ai două zone. Aici mini altcoin season, sub regiunea asta până în 50, altcoin season grav, cu pocnitori cu 100% în fiecare zi, timp de o lună, 2-3, sub regiunea de 50, deoarece odată ce pică sub range-ul ăsta, mai ai 48 și pe urmă nimic. Pe urmă nimic până în 40%. Acum, ăsta e bullish sau bearish? De la ciclu la ciclu nu se pune minim în scădere. Deci nu știu neapărat dacă data asta e bearish, e diferit. Ca de asta să fie diferit, trebuie să-mi urce peste un 70, dar nu cred că o să o facă. Cred că din nou se va opri în range-ul ăsta de aici, din nou va încerca. Teoria e că posibil să facă și nou minim aici, dar vedem. Aici se întâmplă multe chestii cu Bitcoin ca să vezi un nou minim sub regiunea asta de 41, că totuși îți face și un minim în urcare. A zice că dacă vine măcar în 45-43, un altcoin season foarte, foarte bun ar fi pentru piață. Și da, consider că va veni mai devreme sau mai târziu, deoarece natura umană nu se schimbă. De asta consider că va veni. Bun, UST.D, ca să trecem prin fiecare în parte, live calitativ ca de fiecare dată. UST.D, de speriat, de nesperiat, imediat ne uităm. Monthly-ul... a închis un pic și ar mai vrea, poate un 6-2 la început de lună. Daily-ul, da, un dublu top aici, n-ar fi exclus în ceea ce privește dominanța. Problemele ar fi peste 6-5, destul de clar, aia e zona de problemă. Uite, cineva zice, Vicone Barbosa să se oprească odată. Ce, căderea sau ce, urcarea sau... Ce să oprească? Ce să se oprească? Tu crezi că poți să controlezi piața? Să se oprească, să pornească, să oprească, să pornească. Bun, ce facem aici? Suntem la dirijare sau? Bun, 5,87. Avem regiunea de 6,2 aici, relevantă, și cea de 6,5. Până când urcă peste zona aia la weekly, nu putem fi extrem de bullish în ceea ce privește această dominanță, dar acest weekly îți arată că probabil va încerca măcar să mai acapareze din week-ul ăsta de aici, care din nou e în același tandem cu week-ul Bitcoin din zona aia de 48-50, ok? 52, whatever. Dar da, dominanța binișor aici. Binișor aici pentru măcar o încercare. În regiunea asta cred că va fi rejectată această încercare din nou. Țineți pe radar regiunea... Hai să ștergem tot. Ca să refacem oricum. Țineți pe radar regiunea asta de aici. Deci 6-2. Posibil 6-2 săptămâna viitoare aici. Din nou pentru dominanță. Arată bine. Asta înseamnă că Bitcoin arată rău. Bun, total, mergem și la altcoin-uri imediat nu le-am uitat, facem și overview, 2 ore și 10 minute, de-abia n-am încălzit, mai stăm 3. Bun. Total, începem cu total, mergem și la ETH imediat total și mergem și la super chat-uri dacă aveți acum să le lăsați, dacă aveți orice și pe
Găsiți și pe X-Portal, îl găsiți în descriere, Daniel Niță simplu pe X-Portal, dar și pe chat. S-a întâmplat ceva aici? Nu cred. Nu cred. Nu prea avea ce se întâmple. A dat gol FCSB. Ați văzut ce bătaie a luat Manchester United de la echipa mea de suflet, Liverpool. E doar un preview pe lângă ce o să le facă FCSB în ianuarie 2025. Bun. Total market cap, așa arată weekly pe total market cap, oribilitate, aproape engulfing bearish aici, aproape engulfing bearish, dacă era un pic mai sus, în 2,24, cam asta, 2 trilioane, da, e foarte important, 1,972, sub zona asta, din nou poți să încerci, cum ai văzut aici în august, o încercare spre range-ul ăsta de jos, jos, de tot, n-arată bine. Asta e total market cap, hai să dăm total 2, total 2. Total 2, nici el bun, ți-a făcut spargea nivelul de 905, daily aici același lucru, dar nu cred că scapă. Nu cred că scapă, nu cred că scapă de aici dublu subsol înainte de orice. Înainte de orice, nu cred că scapă dublu subsol aici pentru total 2. Bearish, ok. Bearish pentru retestare în range-ul ăsta. Zona de bear pentru total 2 este sub 698 de miliarde sau milioane. Miliarde. 698 e billion aici. Da, 698, 700. Sub zona asta de aici e zona de bear market. Avem și total 3. Halcoin-urile. Total 2 exclude Bitcoin, total 3 exclude și ETH. Similar, a zice, în același range, așteaptă retestul în regiunea asta, probabil va rezista. O molie o lăsăm să trăiască ca de fiecare dată. Bun, ne uităm aici, zona de bear market este sub 449, până atunci ești în zona de redresare, nu neapărat bull. Ai avut o primă reacție aici până în martie, apoi ai avut cădere în astea 6 luni de zile de care am mai vorbit. E foarte, foarte important să ții regiunea asta, indiferent că faci weak, că nu faci, e foarte relevant pentru a putea vedea 1 trilion după. Asta pe regiunea de bear, se poate observa foarte, foarte frumos structura aici, încă ești peste regiunea de bear. N-ai de ce să zicem așa să fii extrem, extrem de bearish pentru, nu știu, reacumulări de încă un an de acum încolo, atâta timp cât ești peste regiunea de bear. Asta și vorbeam. Vorbeam că altcoin-urile, multe dintre ele sunt 2.5x, 2.3x peste zona în care au avut bottom-ul și asta îți arată total 3 aici, că nu sunt toate, asta e destul de clar. Total 3 îți arată. Dacă ești pe Wall Street Cheat Sheet și pui Wall Street Cheat Sheet-ul aici, lângă, hai să vi-l pun și pe el, ca să-l vedeți imediat, lângă Wall Street Cheat Sheet, imediat, dăm un copy, dacă putem, și un paste. Aici, foarte frumos, foarte relevant. Ok. Bun. Dacă te-ai uitat la asta, așa, ai mai trecut prin asta, nu e prima dată, dacă o vezi de aici. Ai avut toată zona asta de hope, euforia, toate cele, tot, facem așa ca să se înțeleagă. Ai avut aici zona de hope, optimism, belief, thrill, euforia, ai avut din nou complacency-ul, uite-l aici, okay, uite aici complacency-ul, ai avut anxiety, denial, panic, capitularea, aici, anger, toată zona asta, depresie, toată zona asta, okay. Ai avut aici, regiunea asta, care a fost, desigur, disbelief, a fost disbelief, ok, ai avut pullback-ul din disbelief, uite-l aici, și ai luat trendul. Acum, din nou, hope, optimism, belief, thrill, euforia, bam, până aici. Am avut un complacency mai ciudățel, am mai vorbit despre asta, ăsta a fost complacency-ul, okay, cu no high aici pe Bitcoin, Bitcoin a avut un no high pe complacency. Și noi am experimentat asta, anxiety, aici poți să zici poate ăsta e complacency, dar pentru mine ăsta e complacency, deja aici era în zona de cât de cât anxiety, denial, panic, capitulare, regiunea asta, aici. Aici a fost anger, toată regiunea asta, depression, a ieșit
aici, disbelief și acum, din punctul meu de vedere, ăsta ar putea fi pullback-ul din disbelief. Adică dacă e să ne orientăm la Wall Street cheat sheet, ăsta ar fi pullback-ul din disbelief. Cam asta ar fi. Pentru a putea vedea urcarea din nou spre all-time high. Încă ești trend bullish aici la macro. Macro bullish și pentru total 3, adică altcoin-urile în mare. Altcoin-urile în mare aici. Okay? Dar pare că mai urmează poate un retest în zona asta de jos încă o dată. Bun, hai și ETH. Hai și ETH aici. 2500. La cât ești din bottom? 177% din bottom am fost la 880, hai 900. Aproape 3x din bottom, aproape. La 2700 ar fi, pe acolo. Ar fi 3x, dar 2,5x din bottom. Fix ce vă ziceam, ok? Dacă ne-am uitat, da, asta ar fi teoria și rămâne în continuare, dacă e să ne uităm aici, rămâne în continuare teoria pentru ETH. Un ultim pullback, 2250, poate cine știe, 2200, 2130, rămâne de văzut aici. Cam asta aș vrea să văd. Aș vrea să văd zona asta, aș vrea să țină regiunea asta de aici, aș vrea să văd din nou retest în range-ul ăsta, din nou pullback, un nou high aici, triunghi ascendent, și apoi vorbim de all-time high pentru ETH, ok? Încă consider că ăsta va face all-time high și va avea un raliu foarte, foarte hulit de piață la un moment dat. Nu pare că este, cel puțin acum. Mai degrabă vrea să retesteze low și vedem ce se întâmplă aici, la fel ca pe BTC. Vedem ce se întâmplă în regiunea asta, ok? Pentru el. Dar dacă ne uităm la ETH macro și mergem pe un Bitstamp ca să ne uităm. Vedem, ne punem la încercare structurile în momentul de față. Bă, mai e bullish, nu mai e, unde suntem? Că poți să zici, bă, s-a întâmplat, nu s-a întâmplat. Hai să le punem la test, ok? Și testul numai așa poți să-l faci. N-ai cum altfel. Okay. Zona de bear, la fel și aici, adică poți să reiei ciclu similar, Wall Street cheat sheet, același lucru aici, cu zona de bear, capitulare, aici ai avut destul de clar disbelief. Ai avut zona asta de depression, raliu, pullback-ul, toate cele. Hai că le-ai avut pe toate. Asta a fost un pic mai ușor. Aici a fost, să zicem, din nou un pic mai dificil. Deoarece ai avut structura asta o dată cu Bitcoin, cu pullback-ul aici. Aici, din punctul meu de vedere, trebuia să înceapă bear-ul, dar ai mai avut încă un raliu aici care, din nou, te-a indus în eroare. Regiunea de 4800 și de-abia apoi a început bear-ul. Ok? Aici. Un head and shoulders. Sau ce vrei să-i zici. Din nou, bam, a capitulat în regiunea de 900 și un pic sub nivelul ăsta, dar totuși, aproape, adică între astea două zone, între zona de 761 și 1300, adică nivelul ăsta de aici, din all-time high-ul precedent, ți-a venit, ți-a făcut un triunghi ascendent, minime în urcare și acum ți-a făcut prima explozie peste 2100. Ok? Ai avut prima zonă de expansiune și apoi ăsta ar fi retestul din disbelief. Acum acest retest din disbelief ar fi foarte, foarte frumos să nu pice sub 2071 măcar la weekly. Adică dacă mai ai week-uri sub regiunea asta pot să accept. Week sub regiunea asta, niciun fel de problemă, închidere aici și apoi mai departe, dar nu vreau tranzacționat sub nivelul ăsta, deoarece atunci deschide poarta la zona asta de aici, de jos și de-abia apoi urcarea spre zona asta. Okay? Dar am plan și pentru asta, vi l-am expus data trecută. Dacă pentru Bitcoin cel mai negru scenariu ar fi un 25.000 la o posibilă recesiune, pentru un ETH ar fi 1300. 1300 aici. Și da, aș băli la 1300 în continuare. 1300, maxim 1140, a zice regiunea asta, în caz de. Și ar fi din top o cădere de 71% aici în ceea ce privește ETH. Nu văd suport în 1800, văd mai repede suport aici, în regiunea asta de 1300, 1100, în caz că, ok? În caz că, să zicem, vine ceva recesiune și piețele bursiere o iau în jos grav, asta e targetul. Minim în urcare și de-abia apoi 2025 vara reacția, ok?
Momentan nu avem scenariul respectiv, dar cine știe, dacă vine trebuie să știm să fim pregătiți pentru zona respectivă. Nu cred neapărat că mai vedem 800 sau sub 900, dar am mai putea vedea 1300-1200 în caz de un Black Swan aici pentru ETH, dar oportunitate macro foarte, foarte puternică aici în caz că lovește regiunea respectivă. Imaginați-vă Bitcoin la 25.000, ETH în zona de 1300 după ce s-au aprobat ETF-urile. Wow, ar fi mană cerească. De ce? Cei care au investit până acum și ar pierde speranța, s-au aprobat ETF-urile, ce mai urmează? Ceilalți ar zice din instituțional, mamă, bălim la ETH la 1300. Așteptăm un an, doi, îl ducem la 10.000 după. Ok? Dar na, depinde acum dacă poate să-l ducă în regiunea asta și nu o să poată să-l ducă fără un Black Swan. Fără un Black Swan n-are cum să tranzacționeze ETH aici. Nu prea are de ce. Okay? Fără un Black Swan. Au nevoie de ceva, pentru a-l duce în range-urile astea de jos. Nu știu dacă vor avea acea posibilitate. Momentan a zice că nu. Bun, asta e și ETH. V-am zis și pe termen scurt și pe termen lung. Deci teoria rămâne atât timp cât acumulează peste range-ul de bear. Nu poți să zici că ești, să zicem așa, într-o regiune de bear atâta timp cât îți ține range-ul ăsta de bear, okay? Care vine în 2000. În 2000, foarte, foarte relevant aici. Bun. Cred că vine Moș Crăciun cu recuperatorii la ușă, zice Gabriel. De ce, Gabriel? Ai făcut împrumuturi pentru criptomonezi? Bun. ETH e mort. A mai fost mort și în trecut. Să-ți arăt cât de mort a fost aici. Adică... Ba, aici nimeni nu l-a mai vrut. Hai să nu zicem regiunea asta. Aici nu l-a mai vrut nici naiba. Aici ETH. Buf. Aici toată lumea îl vroia. Deci a fost 2011. Aici, după 2 ani de căderi, deci 2 ani de căderi în care nimic, aici făcea aproape 3 ani. Nimic, adică din 2018 ianuarie până, aproape 3 ani. Aproape 3 ani aici, 3 ani în regiunea asta. Făcea 3 ani în range-ul ăsta. Ba, aici, după 3 ani, crede-mă, mai ales aici, în range-urile astea, era mort, dus, îngropat, papa, la revedere, ETH, cine, unde, ce. Ăsta mort aici, adică ăsta mort, cu toate că dacă observi, aici s-a făcut bottom, s-a făcut urcarea în regiunea asta de aici în 2019 293, bam, pullback, minimum urcare, încă unul aici, s-a făcut aproape dublu subsol, dar dacă observi minimum urcare și apoi mai departe. De asta zic, dacă ar fi un scenariu de genul ăla de 2020 cu Black Swan, da, ar fi scenariu între 1300 și low, dar nu cred că neapărat sub 1000, dar zona asta de aici ar fi relevantă, similar cu ce am făcut aici în 2020-2019, unde aici era mort, aici nu e mort. Să știi că ecosistemul ETH, știu că acum poate nu vezi că e bear, în bear, micuț bear să zicem pentru perioada asta, mini bear, în niciun caz bear, mini corecție, sau cum vrei să-i zici, în niciun caz bear. Oamenii nu observă, dar ecosistemul ETH s-a dezvoltat extrem de mult, per total, extrem de mult, inclusiv la nivel de inflație. Inflația ETH este sub Solana, este sub Bitcoin, dacă nu știai. Deci au făcut multe chestii, mult. E mult ETH de acum peste ce era în 2021, foarte mult ca dezvoltare. Asta se vor vedea, îți dai seama pe termen lung ca dezvoltare. Nu e niciun caz mort. E bine să auzi că e mort. E foarte bine să auzi că e mort. Foarte bine. Bun, dar dacă te uiți la ETH, trend descendent sau ascendent? Așa arată graficul. Bullish. Adică n-ai ce să-i zici. Bullish arată ca o companie care de-abia s-a listat în 90-70 pe bursă. S-a avut câteva raliuri. Bullish. Macro bullish. Pot fabrica și un Black Swan. Poate da, poate nu. Nu e chiar așa ușor. Trebuie să ai mai mulți actori implicați pentru a fabrica un Black Swan. Bun, niciodată sunt fără datorii momentan, ce Gabriel. E bine. Bun, ce mai vedem aici? Mai vedem ceva relevant pe ETH? Nu. Termen scurt am zis, nu prea relevant. Poate timeframe-urile mici, la fel ca pe BTC, arată un pic bullish, dar vedem. Ce nu ne-am mai uitat pe BTC1, cum arată CMU. CMU, ETF-urile și mergem mai departe. Mergem la un overview pe piață. De-abia începem live-ul. Bine ați venit!
Anul ăsta, dio șampanie. Așa pare. Am avut prea multă șampanie, ne-am notat în șampanie la începutul anului și pe urmă n-am mai putut duce. Cel puțin așa pare. 58.980 aici, ceva gap-uri pe daily, n-avem. Ăsta a fost închis deja, vorbeam de el și ziceam că probabil va testa să-l închidă. L-a închis, 4 ore, nu știu, asta nu sunt prea relevante neapărat. Asta era relevant, l-a închis din punctul meu de vedere, că a avut week aici, în regiunea asta. Alte gap-uri în zona superioară nu prea văd, poate în zona inferioară să fie ceva gap-uri. Daily nu prea avem, 4 ore lăsate niște gap-uri. Pe CME nu. Nu e nimic relevant aici. Daily-ul, gap-ul ăsta l-a închis. Mai ăla de la 17.000. Nu? Sau unde naiba era? 17.000? Știu cum era un gap aici, poate pe weekly se vede. Țin eu minte. Ăsta l-a închis, ăsta l-a închis, ăsta l-a închis. Nu mai văd. Că pe ăsta l-a închis destul de bine aici, aici. Nu. Nu, bine, sunt Cure. Posibil să fiu Cure. Știu că mai era unul în regiunile astea de aici de low. Dar n-are nicio relevanță să ne uităm atât de jos. N-are relevanță să ne uităm așa jos. Pe weekly, nu daily, nu 4 ore. Da, nu nimic pe CME. CME au închis la 58.980. Deci, probabil în același range se va deschide și BTC cât de cât. Dacă s-ar deschide cum e acum 58.003, face un mic gap spre regiunea asta de aici, dar nu e relevant. Nu e relevant. Numai dacă s-ar tranzacționa în 54, atunci vedem. Bun, totul este un scam. Corect, Vicon. Totul este un scam când mergem jos și pierdem bani. Așa e. Așa e. Când mergem sus, este viitorul sistemului financiar. Bun. Mai departe. Hai să mergem pe overview, că oricum e târziu. E ora, cât e? 10:30 în România. În Olanda 9:37. Ia să vedem aici. AVE pe pullback. Asta mi se pare un long term play bun pentru tot ecosistemul ETH. AVE a restat atât de mult timp în picioare, ceea ce este bine. Fetch, binișor, 1-2, dă aici tendința de urcare și de stabilitate. Starknet revine din groapă, e aici ceva de bottom. STRC, Starknet. E de urmărit. E de urmărit, asta clar. Pentru risk reward, nu pentru altceva. E de urmărit clar. Zona asta, care e marcată aici de multă vreme. E de urmărit. Dacă ajunge spre un 20 de cenți, e risk reward decent aici. Din zona de 20 până 67, măcar, risk reward bun. Dacă vrei să-l ții pe mai mult timp, desigur. Acum pune bottom-ul aici, face un front run, pune bottom-ul aici, testați direct 67, bă, nu știu, dar n-aș băga mâna în foc neapărat. Dar îți încearcă o mică formațiune de bottom, dar n-aș băga mâna în foc aici pentru el. Vreau să văd și oscilatorii un pic. Ne uităm la niște gemuri aici. Ceva gem, gen Starknet. Da, nu e rău RSI, să știi. Să știi că nu e rău. Nici stocasticul nu e rău aici deloc. Vreau să văd și MACD-ul. Dacă zice ceva, nu zice absolut nimic, nu cântă. Da, nu e rău. Să facă ăsta front run chat aici, să facă dublu subsol de la urât, cu minim urcare, retest aici. Știi unde vedem? Dacă face retest înapoi în 42 și apoi face ceva de genul ăsta, da. Dacă mi-ar face ceva așa, foarte bine. Ar putea. Desigur, aici cred că vede toată lumea, știi? Play-ul din regiunea asta de 20 de cenți. Poate face un mic front run. Vreau să văd și weekly-ul, ia să vedem. Weekly-ul nu mi-arată asta, vezi? Weekly-ul nu mi-arată că s-ar întâmpla ceva. Tot peste 40 de cenți mi-ar arăta, nu știu. Încearcă, ce-i drept, încearcă, dar nu mi-aș asuma neapărat risc aici. Dacă mi-aș asuma risc pe Starknet, poziție de swing sau orice, aș vrea să văd că se întoarce în range-ul ăsta de aici. Și atunci, da,
un entry până 38 de cenți și stopul aici în regiunea asta, target în range-ul superior sau îl țin mai și pe termen lung, un swing mai mare, gen până în regiunea de 1.26. Dacă nu, îl aștept aici, îl aștept aproape de regiunea de 20 de cenți și aici da, măcar am riscul calculat în ceea ce privește Starknet. Dar da, e de ținut pe radar. O să facem o listă cu monede de radar. Asta e o monedă de radar, deoarece ți-a dat cam tot înapoi de aici. Din regiunea asta de bull market făcut într-o singură candelă. A ajuns în $7 ăsta și acum a revenit la normal. Pe lângă ăsta mai e ZK-ul care încerc să fac aici o poziție. Vedem dacă pot duce sub 10 cenți. ZK-USD. Ups. No this, sir. No this. ZK-USD. Vrem să punem prețul lui ZK-SYNC la $1000. Îi dăm dacă vreți. Cum am făcut mai devreme. Îl punem aici, arată 1000. Și ne bucurăm. ZK. Bun. ZK. Hai să dacă încearcă un dublu subsol înapoi cu un wick înapoi în regiunea asta. Există buyeri. Mai multă lume pare că vrea să-și construiască o poziție aici pe ZK în range-ul ăsta. Minim în urcare. Mai bine decât Starknet. A închis toată zona asta, spre deosebire de Starknet, asta ți-a închis-o deja. A venit aici în nouă, ți-a închis regiunea asta, ți-a dat și sell aici, a vândut cine putea să vândă, ok? A vândut cei cu airdrop-urile, nu se mai deblochează monedă până în 2025 iunie. Are cadru, să zicem. Are cadru acolo. Are cât de cât cadru acolo, Starknet. Vedem, dar asta mai bine. Posea mai bine un pic ca Starknet, ZK-SYNC. ZK-SYNC posea mai bine ca Starknet din perspectiva trendului aici. Ce vrei să vezi mai mult volum un pic aici în regiunea asta, un pic mai mult. Deci da, asta și el de pus pe radar, clar, clarissimo ZK-SYNC. Vă ziceam, aici nu m-aș atinge de el, pentru că mult prea sus, zona de oportunitate e aceeași aici pentru ZK-SYNC. Am așteptat bine, am venit aici, s-a luat poziția, acum vreau să construiesc aici poziție în range-ul ăsta. Ne întoarcem. Bun, ce mai vedem? BIM minus 7%, 113, urcase în 1.5. Încă am BIM, vedem dacă mai pică sub un cent să mai acumulăm ceva. Dogs, Brett. Pare că meme-coin-urile suferă și ele în sfârșit aici. Filecoin suferă, Matic suferă un pic, dar nu prea mult. Render un pic pe verde, 506, menține 5 aici. Pe Depin stă bine, categoria Depin. AKT, QNT-ul, da, macro acumulare, mai ales în zona de sub zona, spre zona de 50. APT-ul la fel, în același range, mai ales sub 6. Aici ICP-ul nu mare lucru, 7-3, sub 5 ar fi ăsta interesant, sau 4 dacă îți place. No Financial Advice PITH undeva la 0.26 pentru PITH spre sub 20 de cenți. Cred că dacă Chainlink își va reveni, pe care îl vedem aici, Chainlink sub 10, cred că dacă tu crezi în Chainlink, deci dacă tu crezi în Chainlink, eu zic că sub $10 e ok, dacă tu crezi 2 ani, 3 ani în Chainlink, ok? E o zonă de construire a unei poziții pe o durată, să zicem, un pic mai îndelungată în ceea ce privește Chainlink. Dacă Chainlink își va reveni, probabil își va reveni și PITH, că e cam singura concurență reală pe care o vedem în momentul de față. E-Gold-ul 279, din nou a testat spre 21, am și luat acolo, mi-am scăzut prețul mediu în 30 și un pic pentru Multiverse X. Dacă se duce în 100 deja fac 3x, dacă se duce mai sus și mai bine, 5x în 150 tot așa, vedem. Am răbdare pentru Multiverse X, zic că are o șansă în continuare. Injective aici doar minus 1,1, $17, peste 21 putem vorbi de orice bullish și încă țin Injective. Bun, Sun aici dă înapoi, ați văzut că au picat volumele pe Solana și din pricina faptului că Tron a copiat ce face Solana aici, ok? Deci asta a fost un factor. Sundog totuși îl vedem pe urcare, mor acum astea meme-coinurile de pe Solana, având în vedere că are un contracandidat în momentul de față, deja e în scădere oricum ecosistemul. Sand minus 2,4, Luna Classic, CRV-ul, Gal, Super, DYDX, Aero, nimic interesant aici, nimic. Manta, hai să vedem acțiunile, cum au închis aici. Și ne întoarcem la niște analize pe altcoin-uri și am ieșit.
Acțiunile, bată-le vina, cam așa. Cam așa, tată. Cam așa au închis. Extrem de bine vineri. Extrem de bine. Forță. Amazon aici, forță. Nvidia, forță. 119, cu toate că a avut cădere de vreo 6% după earnings-uri. JP Morgan, Bank of America, extrem de bine în piața bursieră. Extrem de bine și dacă piața bursieră rămâne bine și cripto va recupera mai devreme sau mai târziu, cum a făcut și în trecut. Apple aici minus 0,34, Apple un pic pe slăbuț aici. Apple în rest, toată piața bursieră extrem de bine. Bun, hai să vedem întâi dacă au fost ceva super chat-uri pe care l-am ratat pe analiză până acum. Mă uit imediat și apoi vrem să mai facem câteva analize și ieșim. Ieșim deoarece 2 ore și 35 de minute, mai stăm vreo 15 cel mai probabil, imediat. Bun, Mihai zice că este încă aici. Salut, pe aceste scăderi am luat 10 CATI, am răspuns la asta. Cine mai este aici să lase un like, i-am dat și eu like lui Crypto AC. Nu am capitulat, nu am capitulat CryptoS, ceea ce este bine, a rămas pe baricade. Raialo, bine ai venit categoria membrilor, sunt 44 pe minus că mai fac DCA, ține cont că este cripto, dacă ai acumulat monede speculative, ele pot avea o volatilitate mare și poți deveni profitabil dacă piața își revine foarte rapid. Bun, 22,99, mersi Silicon Valley U, apreciez, vedem o revenire pe Intel, hai să ne uităm un pic la Intel, oricum vreau să-l analizez un pic. Intel Corporation, da, după cum observi aici, pe Intel, destul de ușor, a venit volumul, are gap de închis până în regiunea 28, da, are care liberă spre 28, place, dar probabil rejectare din regiunea aia de 28 pentru Intel, place, avem ceva volum măcar după capitularea asta și ai un gap lăsat aici în regiunea asta, să-ți dau un alt path care similar, dacă observi aici, are gap-ul ăsta, probabil și path va încerca să închidă din zona asta. Da, pe termen scurt bullish, termen lung nu sunt așa sigur în ceea ce privește Intel. Bun, la ce ETF-uri europene ne putem uita pentru long term DCA? Nu prea mă uit pe europene. Dacă vezi ultimii 20 de ani, ETF-urile americane au performat mult mai bine decât cele europene. Asta nu mă uit pe ETF-urile europene. Revine Europa, crezi? Nu știu, asta e întrebarea. Ca să te uiți la ETF-uri europene? Nu știu. Uite la performanțele ETF-urilor din SUA și la celor din Europa în ultimii 20 de ani. Tot SUA își investi. Dacă vrei, Andrei, ne putem, să zicem așa, pot să fac o analiză pe ETF-urile din Europa și ne putem uita și pe ele. Să vedem dacă există chiar ceva relevant acolo. Dar Europa nu se mișcă greu, adică e încă greoaie. Dacă pariezi pe ETF-ul ăla, pariezi că companiile din Europa vor avea performanță mai bună în următorii, nu știu, 5-10 ani decât companiile din SUA. Crezi? Nu știu. Eu nu cred. Bun. Teo, welcome to the moon. Bine venit în categoria membrilor. Teo aici. Arabel Rușcanu. Sper că n-am sărit peste ceva. Îmi cer scuze dacă am sărit. Salutare Daniel. NIO pe acțiuni se poate? Da. Se poate. NIO USD. De fapt NIO simplu, că este acțiune. NIO HINC. NIO Inc. 404. Bă, încearcă mereu bounce-uri de la regiunea asta de aici, de 3,72, dar vezi, nu se regăsește să urce măcar peste un 5. Încă mențin că cel mai probabil ăsta va avea o capitulare în range-ul ăsta. Dacă greșesc și nu va avea capitulare aici, o să-mi dau seama, prin o fază peste 4,95. Dacă îl văd peste 4,95, posibil să fi fost dublu subsol aici și apoi target 7, 9, 10, imediat după. Dar până atunci n-a zice, RSI încă nu e decis aici în ceea ce privește urcarea. Doar daily-ul îți arată că ai putea să vezi pe termen scurt ceva urcări. MACD-ul la fel. Weekly-ul, hai că weekly pe MACD arată binișor, dar n-aș băga neapărat mâna în foc. Am deja NIO, dar n-aș mai vrea aici, aș vrea aici. Dacă nu, aia e, las average unde l-am în momentul de față și vedem ce se întâmplă mai departe cu el. Dar pare că pe termen scurt
aici. Pare că ar vrea poate un 4.9, dar cred că din nou de aici va găsi rejectare. Cred totuși companiile chinezești vor face un rebound puternic anul viitor. Și pe asta pariază și Bări. E bine, eu m-am gândit la asta înainte ca Bări să-și arate portofoliu, că deține companii chinezești. Dar cred că a văzut și el cam același lucru, companiile chinezești, de exemplu NIO sau Baba, mai ales Baba aici. Baba arată fenomenal. Uite, Baba putem spune că da, nu trebuie neapărat să mai atingă nivelul ăsta. Baba arată foarte bine aici. Bottom cel mai probabil. Și ulterior 116-184. Foarte bine. Volume, tot ce vrei, place Baba. Place. Poate o să măresc un pic procentajul din portofoliu de acțiuni. Mâine o să-l updatez pentru cele de patron pe Baba, deoarece arată binișor. Vivre, bine ai venit pe live. Eu răbdare, nici nu mă uit pe grafice cu zilele, nu-mi pasă. Aștept bull și facem dezastru, zice Vivre. Nu e bine să știi. Trebuie să ai niște investiții, măcar sume mici, constant, chiar pe zone de genul ăsta. Piața asta în lateral de 5 luni. 5 luni în care chiar și cu sume mici puteai duce niște average-uri în jos. Mi se pare o strategie bună, Vivre. Nu place neapărat. Bun, mai departe. Express, mersi de super chat. Cum vezi sau USD pe termen scurt, gen săptămâna viitoare? Hai să ne uităm. Aur, domnilor. Aur, și nu ăla de trebuie să-l votați, ci ăla de trebuie să-l cumpărați. Dacă vreți. Bun. 2503 pentru aur. Termen scurt pare că ar vrea un mic bounce aici aurul. Suntem și pe 1 hour. Da, probabil va deschide spre regiunea asta 2517-2522. Daily e problemă. Zice, cred că face bounce săptămâna viitoare. Daily încă problematic. Daily este problematic dacă te uiți. Ia să vedem unde sunt EMA-urile. Da, cred că face bounce un pic la început de săptămână cel mai probabil, înapoi spre 2512, 2516 și apoi dump. Și apoi dump, înapoi în 2480. Cred că va încerca 2480 posibil săptămâna viitoare, după cum îți poziționați oscilatorii. Dar în prima fază, termen scurt, bounce la deschidere. Și apoi dump, cel mai probabil. Bun, mai departe. Bun, Express văd că ai dat 2 super chat-uri. Bun, îți facem AMP. AMP USD, facem și o TIA și cred că e și AMP pe Coinbase. Pe ce-l facem pe ăsta? Pe Coinbase, a? Sau hai pe Binance. Hai pe Binance. Hai pe Weekly. Hai fără nimic decât preț. Asta a venit aici în zona de vânzare. Regiunea de 2 cenți era o zonă destul de bună de vânzare. Având în vedere că ți-a pus bottom-ul aici, ți urcase peste regiunea asta, asta era un target. Acum, atâta timp cât rămâne sub 47 bearish, ai putea să vezi din nou poate un target în nivelul ăsta de 002. Bearish aici pentru AMP. În daily. Da, daily cam același lucru. Probabil, hai să ne uităm pe daily un pic mai mult. Ai suportul ăsta de aici, probabil în prima fază 002985 și apoi nu mai e mare lucru până aici în 00192. Probabil încă o încercare aici la un moment dat și de-abia apoi din nou o urcare spre regiunile astea de aici de 0083. Cam ceva de genul ăsta îl văd pe AMP. Bun, mai e ceva sau facem un FET, facem o TIA, un FET, o TIA, zice, cam pe acolo pe undeva. Dacă am sărit peste ceva, din nou îmi cer scuze, dar cred că nu. Hai pe TIA. TIA închide cea mai nasoală candelă pe weekly din istoria ei. De fapt nu, am mai avut aici.
din istoria recentă a ei, adică sub regiunea de 4,71, ok? Aproape înapoi la bottom aici, TIA. Hai să ne uităm. Încercase aici, n-a putut peste 6-2, acum se întoarce din nou în regiunea asta de aici și îți încearcă ceva urâțel aici, TIA. Zona de oportunitate 3,41 până în range de 2,29, unde voi mai adăuga ca să-mi scot prețul mediu, nu știu, spre 4,5. Rămâne de văzut în ceea ce privește TIA ca și preț mediu aici. Ar să ne uităm la oscilator, ne dau vreo senzație, vreo încredere. Pare că, zice din nou, sunt la bounce, pare daily-ul, weekly-ul. Weekly-ul nu, weekly-ul zice, bă, sunt șanse să ajungem în oversold, vezi, asta e problema. Pentru el, MACD-ul ăsta, stocasticul, încă bine aici, în range-ul de jos, pare range de acumulare, cam asta ți arată, iar MACD-ul arată așa, nici măcar n-a avut o traiectorie bullish aici MACD-ul, care probabil la un moment dat o va avea. Dacă e să tragem o concluzie, vrem să vedem unde sunt EMA-urile. În sfârșit foarte bine, coboară 21 EMA sub 7,6. Sperăm să vină spre regiunea asta de aici de 6,2 la un moment dat în timp ăsta. Dacă vine și testează chiar regiunea asta, am putea vedea un bottom mai de jos pentru TIA. Dar na, un pic bearish, dar la bounce. Nu i-aș pune pirostria că face un nou minim sub 3,94. Posibil din nou bounce de aici încă o dată. Mâine, poimâine, undeva în 5,08. Deblocarea vine de-abia în octombrie, nu mai țin minte pe ce zonă, trebuie să ținem ochii și pe ea, să vedem ce se întâmplă acolo în deblocare. Bun, cam asta pe TIA. Fetch pare la bounce pe termen scurt. FED. FED, să știi că bine a ținut aici. Bitcoin l-a tras în jos pe fetch, dar bine. Urcare, ți-a ținut 21 EMA, continuare. Bine, din ce în ce mai bine aici. Din ce în ce mai bine. Weekly-ul unde închide? Ar fi bună închiderea peste 1.21. 1.37 ar fi fost excelentă, nu mai zic de 21 e. Dar bine. Daily-ul îmi place. Bottom, urcare, minim în urcare. Acum dacă urcă peste 1.37, orarul asta 1.81, 1.9. Place aici. Fetch îmi place. Fetch foarte, foarte bine poziționat aici, Fetch. Okay. Hai să vedem și RSI-ul. Weekly-ul încă nu-ți dă o tentativă, dar daily-ul arată așa. Bine, bine, bine. Și stocasticul arată așa, bine. Bine, termen scurt, bine. Termen de weekly încă nu s-a redresat neapărat. Vrem să vedem weekly-ul închidere peste un 1.47 ca să putem vorbi de redresarea respectivă pentru fetch. Dar avem un grafic, altul pe fetch, l-avem pe ăsta de aici, linia verde. Așa, da, bun. Foarte bullish să fiu pe fetch dacă urcă peste 1.47 și îmi sparge linia verde pe care o vedeți aici. Okay? Linia asta verde. O sparge pe asta, bine, dar îmi place. Îmi place că a ținut 1.12. A testat 1.12, 1.07, a ținut regiunea asta. Îmi place. Bullish fetch, chiar bine. Chiar bine. Probabil ceva vine aici pe fetch. Probabil ceva vine, un anunț, ceva. Cel mai probabil, având în vedere că a restat atât de bine. Deci ceva, pare că ceva urmează aici pentru fetch, ca și știri, news. Din grafic, așa. Bun. A vorbit Kamala Harris. Da. La CNN, domnule. 41 de minute a fost interviu și dar au dat 18. Deci au tăiat mai mult de jumate din interviul ăla. Ce mai vreți să facem? Sui sau ENA? Hai Sui. Sui se deblochează, cred că astăzi, corect? Avem niște deblocări pe Sui aici. De asta și reacția. Hai să ne uităm pe Sui. 0.79 pe Binance. Așa arată weekly-ul. Bine? Nu bine. Aproape engulfing bearish. Închidere sub 0.82 astăzi. Continuare probabil săptămâna viitoare. Termen scurt, pare că ți încearcă un bounce aici. Dar cred că s-a deblocat ceva. Nu am mai acumulat hard. Am aceeași poziție pe hard. Vreau să văd weekly pe Sui. Urcare bună aici, da, pare că va continua un pic căderea aici pe Sui, după cum arată. Cu acea deblocare din nou. Hai să vedem Sui token unlock. Ia să vedem.
27% unlocked. Și că în 29 de zile, dar cred că, da, păi în fiecare lună am avut 1 septembrie, da, deja am avut deblocarea. Deja am avut deblocarea, avem deblocați cât? 27% doar. Aici următoarea deblocare în 29 de zile. Deci deja am avut deblocarea, impactul n-a fost încă atât de mare, dar nici deblocarea n-a fost atât de imensă momentan, ok, pe SUI. Dar pare că o să aibă probleme strict din perspectiva asta a SUI. Acum ca și target SUI, probabil regiunea de 0.64 maxim cu un 0.69. Ce 0.69 ar putea fi în cărți aici pentru SUI? Bullish pe SUI am mai zis peste $1. Peste $1, Moon, all-time high. Încă consider că ăsta poate să facă all-time high în continuare. Pe care are nevoie de prea mult. Numai că trebuie să dăm niște lichiditate. Bun, altceva ce ar mai fi aici de analizat? Solana ceva. Solana n-arată bine. Dar, din nou la bounce și cred că din nou o să-l facă. Exasperant, dar cred că da. Aproape de 122, 128, din nou bounce, probabil din nou va face bounce aici. Nimic relevant. Absolut nimic relevant aici. Până când nu pică sub 129 weekly. Absolut nimic relevant în ceea ce privește Solana. Dar bearish, uite-te cum arată RSI. Gap mare până în zona asta de aici, pentru RSI, undeva până în 30. Gap destul de mare aici pentru Solana. Sol ETH. Bearish și Sol ETH aici. Da. ETH mai devreme sau mai târziu își va arăta colții. Până când nu închide peste 0.056, da, 0.056. Și RSI-ul aici e greu. E greu în ceea ce privește Sol ETH și la fel stocasticul. Nu place. Bullish pe ETH mai mult în următoarele 6 luni cel mai probabil. Uite asta nu-mi place deloc. Ok. Cross. Dacă face recross de aici. Da, nu-mi place. Pare că se va trezi mai devreme sau mai târziu Godzilla ETH. Așa pare. Bun, ce ar mai fi aici de analizat? Fetch am făcut, am văzut că stă bine. Ce mai stă bine aici? Astăzi, UST.D stă bine, desigur. Ce mai avem ea? P-Box 0.31, nimic. Solana, AXL. Axelar. E bottom sau nu? La fel ca la TIA ar mai putea încă o dată 0.46-0.33. Dar voi fi cumpărător. Nu trebuie neapărat. Dacă merg peste 60 de cenți încă o dată, probabil bottom aici pentru ăsta. Zic că l-am analizat mai devreme. One Injective. Alea mai noi, nu? Hai să dăm o Manta aici. Din nou. Manta, vai mama ei, închide din nou o candelă foarte bearish sub 65, probabil va încerca din nou 54. Sub 50 probabil voi mai adăuga să scad Manta, momentan n-am avut curaj, având în vedere faptul că avem până aici dezechilibru. Să seama cât a făcut asta, e incredibil așa ceva. Ok, incredibil. Da, nu. Încă nu. Dim mai bine ca Manta, momentan aici, în zona asta de bottom. Dar și mai aproape de zona asta, adică a picat destul de mult aici. Dim. Ai avut ceva volum aici, din nou mort. Trebuie să țină 1.24, să-mi reia 1.5, apoi vorbim de un bottom. Vreau să văd și weekly aici pe Dim. Weekly nu-ți arată încă că ai putea vedea bottom aici. Numai dacă închide peste, 1.5 măcar. 1.7 weekly, dar cam pe acolo pe undeva. Probabil o săptămână, 2 vom vedea aici direcția pentru asta. Momentan trendul este pentru tău, trendul este bearish. Pixel ajunge? Nu încă.
mai poți să vezi încă o dată regiunea asta. 0339 până 010 aici pentru pixel. Aproape. Deținut pe listă. Ăsta încă unul de pus pe listă. Deci am avut 2 înainte, acum avem 3 pixel. Între 10 cenți și 4 cenți. Deținut pe listă. Pentru un potențial macro bottom aici. Optimism. Optimism. Înapoi în 1.14 cel mai probabil. Vedem dacă dă șansă. Zona de relevanță e 1.16.063 aici pentru optimism. ULD. Probabil înapoi 99 de cenți cu timpul. Bearish. Bearish. Da. Încă menține peste zona de entry. Dar nu știu pentru cât timp. 0035 din nou. Nu știu cât va mai rezista. Vrei să vezi mai mult volum de la Tada. Ada Cardano mai rezistă ceva? Facem și ENA imediat. Da, probabil încă o capitulare în 0.24 n-ar fi exclus. N-ar fi exclus aici 0.22 încă o dată pentru Ada Cardano, dar din nou prebată. Arbitrum din nou în 0.5 pentru ARB, din nou retestează low, cum era de așteptat. Apare că un bounce pe termen scurt. Dacă pică sub 0.5, m-ar mai interesa Arbitrum sub 0.3, cel mai probabil. BNB-ul, BTC-ul stă încă bine, BNB-BTC, TIA am vorbit mai devreme de ea, PIS, toate cele. Pare că vom deschide un pic pe verde, cel puțin asta mâine. Pare un mic bounce aici. Ondo arată așa, m-aș atinge de Ondo, nu. Nu. Vine la bounce la 0.59 de cenți, dar m-a interesat mai mult 0.41 pentru Ondo. Iar sunt greedy în ceea ce privește Ondo, dar nu vreau să fie o TIA, știi ce zic? Adică cam așa se presupune momentan pentru Ondo. Deci da, aici mi-aș asuma un risc în 0.4, aici nu prea. Hart. Ia să vedem. Hart dă senzația că vrea sub 0.073 până în 0.065 aici. Și poate apoi un bounce un pic mai susținut pentru Hart în regiunile astea. Nimic altceva, trebuie să mențină doar 0.064. Bullish peste 1, 0.012, 0.013. Cam ăla e range-ul. BNB-ul încă stă bine, e goldul nostru. E goldul de toate zilele. Din nou în aceeași formațiune, nimic nu s-a schimbat, nimic, continuă depresia, e ușor în cripto, ia-ți aici depresie, în ceea ce privește e-gold. Am scăzut prețul mediu în 30.7, pare, pentru e-gold. Vedem, dacă pică sub 22 din nou, probabil, sau sub 20, încerce gap-ul ăsta de aici, vedem dacă mai adaug, dar până atunci nu. Uniswap, nu, Link. Long term play, aș vrea să adaug la Link, ce-i drept, pe termen un pic mai lung, sub 10 ar fi frumos 8.4 până în 5.3 pentru Chainlink aici, dar pare că se întoarce sub 10 sau va încerca măcar 9.82 la un moment dat. You are liquidity. Aici, liquidity. A încercat aici, bam, peste 2. Trebuie să rea 2. Dacă era rea 2, cred că se duce direct în 5. Dar 5-6. Dar trebuie să rea 2. Aici. Mai mulți buyeri trebuie. Pentru nivelul ăsta. 2 până în range-ul ăsta superior. 2 e de unde s-a listat. Apropo. A fost o perioadă lungă. A fost 13. A venit înapoi 2. A picat 2. Am retestat 2. Și apoi mai sus. MPC. MPC-ul 0.11 sub 10 cenți probabil, vine capitularea pentru MPC și apoi probabil un raliu la un moment dat. Hai să observăm aici care ar fi nivelul. Da, sub 10 cenți, posibil să vedem sub 10 cenți MPC-ul. AVE, nivelul 274 netestat, termen scurt AVE. A testat 21 EMA bounce, se întoarce la 21 EMA, pierde 21 EMA, ar putea fi un 110-113. 110-113. BIM.
BIM din nou a încercat spre range-ul ăsta, e nucă tare, nucă foarte tare, 0016819, nucă tare aici pentru BIM. Probabil va încerca întoarcerea, va încerca un dublu subsol sau ceva de genul, la fel ca Bitcoin ETH, probabil înapoi în 0012 și apoi mutarea, cam așa ceva. Bun, aici că cam atât coin, a zis cineva aici, facem și ZKX coin. Dacă Bitcoin arată bine, nici coin arată extraordinar, probabil va încerca 160-ul încă o dată aici coin, regiunea asta, pentru dublu subsol. Am mai văzut mutări de genul ăsta și de la coin și de la Bitcoin. Deci da, sub 160 probleme, atunci 113 ar fi target. Dar până atunci, probabil regiunea de 160, bounce, încercare de dublu subsol și vedem aici când se întoarce în 192 ce se va întâmpla. ZKX, USD, Unizen 007, bearish. Înapoi în 004 și probabil bounce încă o dată, la fel ca în 2022. Ăsta era un nivel cât de cât de un exit aici, 04, nivelul ăsta. Probabil din nou aici, iar bounce și apoi vedem ce se întâmplă. Dar bearish. DOT nici n-are, ENA face mai repede. DOT e în același nimic, adică n-a făcut absolut nimic. Absolut nimic. ENA s-a întors în 0.23, ENA. Încă o dată. Tot înapoi de aici, din 0.37, buf! Imediat trânteala până în 0.22, lichiditate scăzută. Din nou nivelul ăsta, nimic să zicem relevant până când nu urcă peste 0.36 aici pentru ENA. N-am mai luat, vreau să văd ce se întâmplă dacă ține nivelul de 0.22, dacă nu mă orientez spre 10 cenți, cel mai probabil. Din nou, vedem, RSI-ul ți încearcă o divergență bullish aici, ce-i drept. Stocasticul MACD-ul bearish, RSI-ul nici nu prea are ce să vadă. Cât a picat din top? ENA. 84%. Știm că astea pot mai mult. Știm că pot mai mult, având în vedere trendul care e prietenul tău, încă nu-ți arată bottom, încă. 0.84, 0.90 ar fi 13. Da, 10 cenți ar putea, din nou. Dar vedem reacția în zilele viitoare de aici. Dacă reacția de aici, din nivelul ăsta, e una bună și zărea 0.29, 0.32, batem aici. Dar până atunci încă nu e în favoarea ta, neapărat, în favoarea taurilor aici, ENA. Atom și DOT, nimic, adică absolut nimic, absolut nimic. Dacă ne uităm pe weekly, absolut nimic. Pare că vrea din nou test în 37. Nimic, același range aici. Același range. Scânteie ar putea fi februarie aici pentru Polkadot. O scânteie. XRP, n-am mai auzit de XRP de multă vreme. Să ceară cineva XRP. XRP. Cum arată indicatorii de altcoin season? De exemplu, XRP BTC. XRP stablecoin, momentan nimic. Nimic, probabil un pic bearish spre 53 de cenți. M-ar interesa mai mult XRP BTC. Ăsta pare că ți-a capitulat. Așa pare. Ți-a urcat chiar peste 0081 și îți găsește suport aici. Poate să mai facă ceva de genul ăsta. Dar îți arată că nu ești departe. Ok? Dacă privești istoria de altcoin season. Aici. Neo este departe de altcoin season. Istoric când urcă peste 25 vedem altcoin season, deci este departe. Chiar vrea să-ți retesteze low-urile, gen nivelul de 8-9 în prima fază și vedem ce se întâmplă acolo. Deci 1 da, 1 nu, cel puțin momentan. Și ETH și BTC arată ceva putere? Bă, da. Targetul de bear market atins aici pe ETH și BTC.
Bă, da, arată ceva putere aici cu un dublu subsol cât de cât. Arată, dar nu poți să te entuziasmezi pe așa ceva în niciun caz, până când nu rea măcar 0.46-0.48. Dar pare că, da, bine, îmi pare că va performa mai bine săptămâna viitoare decât Bitcoin aici. Pare că va încerca din nou range-urile superioare. Cât de cât arată ceva aici de HBTC. Cu astea două week-uri, bam, bam. Cu volum aici de 2 ori, dar puțin, vreau să văd daily-ul. Puțin, vreau să văd volum mai mare. Unde a capitulat ultima oară? Unde a capitulat ultima oară? Aici a capitulat ultima oară, fără volum, dar apoi a venit treptat niște volum aici pentru ETH BTC. Ăsta nu știu dacă e suficient din mai. Vrei să vezi și aici ceva volum? Vrei să vezi mai mult volum aici? XCH Chia știam că este mașină. Bearish. Ți-a pierdut nivelul de 26. Ce mai poți să vezi aici? Termen scurt pare că ți încearcă un bottom și o urcare. Cel puțin asta, da. Termen scurt poți să te gândești la un 15. E capitulare aici? Nu pare. Pare că mai vrea o dată incursiune sub 10 până când îți capitulează. Probabil ăsta va capitula sub 10 și apoi va avea o incursiune în regiunile astea superioare de aici. Cam asta. Bun, a zice cam atât pentru azi. Deja 3 ore și 6 minute, nu știu când a trecut, dar a trecut extrem de rapid. Bun. Verde e 50-50, wow. 50-50. 50-50, acum 51 am apăsat eu pe verde aici. 51, 49, 51% verde în final. Vedem, ne uităm la finalul lunii să vedem ce se întâmplă aici. Încă în clinch eu spre verde, dar e cam 50-50 momentan, ok? XLM a murit? N-a murit. De ce să moară? Nu a murit, dar e din garda foarte veche aici XLM-ul. 009, cam așa arată XLM-ul. Ca un șarpe. Ca un șarpe în care ți-a pus dublu top aici și aici ai nivelul de suport pentru XLM. În range-ul ăsta, range-ul de buy sub 6 cenți. 6 cenți 80 până în 2. Cam asta ar fi range-ul de buy pentru XLM în regiunea asta de aici. Se comportă ca o acțiune asta. Decât bam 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 bam. Vedem. Bun, cam atât. De ce ai cumpărat Dogs dacă toate astea noi au minus 90%? Da. Asta e întrebarea. Deja Dogs e super sus. Adică... Na. Așa arată. Poți să cumperi Dogs, eu am mai zis. Dar ai risc. Aici. A picat sub regiunea asta. Doar nu crezi că... Doar nu crezi că se va opri până aici. Adică la riscul tău, știi, pe Dogs. Dacă pică sub regiunea asta, 00136, papa, la revedere. La fel cum a făcut DIM, de exemplu. Și când am explicat același principiu la DIM. La DIM, da. Aici. Ok. 518, 48, regiunea asta, pa. Vezi? Tai poziția aici, nu mai era în declin atât de mult. Trebuie să le știi pe astea dacă intri în Dogs. Nu ce nimeni să nu intri, numai că dacă se întâmplă să pice regiunea aia, s-a dus. Bun, pe Stonks vrei să mai analizăm un pic finalul de lună. Bună, ne-am uitat mai devreme. S&P a închis fenomenal. Fenomenal weekly închidere. Fenomenal, aproape de all-time high, monthly-ul așa. A atins targetul median de bull market. Targetul celălalt e în 6974. Cred că da. Uite cum arată monthly-ul. N-a monthly aici. Ce zici? Au încercat să vândă aici sellerii să împingă. N-au reușit. Îți dai seama ce se întâmplă mai departe, nu? O s-a întâmplat asta. Bine rău. Bine rău închiderea de monthly. Bine rău, adică n-ai ce zice. N-ai ce zice. Probabil urmează all-time high în septembrie.
Cam asta ți arată S&P-ul. Cam asta ți arată S&P-ul. All-time high în septembrie înainte de FOMC. Recuperează și cripto, aveți răbdare. Be patient, sirs. Be patient, că recuperează și cripto ce a făcut bursa aici. Mai devreme sau mai târziu. Unde e Nasdaq-ul? QQQ. Foarte bine închis și QQQ. Nasdaq-ul. Bine, dar mult mai bine S&P-ul. Mult mai bine S&P-ul. Dar bine și Nasdaq-ul. Aici, weekly-ul... Mult mai bine S&P-ul decât Nasdaq. Nvidia nu prea bine săptămâna, având în vedere că a închis pe 124, nu e prea excelent. Ar posibil să dăm un bounce la începutul săptămânii viitoare. DXY-ul, când am zis că se închide live-ul, tot nu se închide, vezi? Da, DXY, cum ne așteptam? Bounce probabil va mai continua săptămâna viitoare, după cum arată, spre nivelurile astea de aici reliefate, gen 102.6 și apoi corecția. Deci Euro-USD probabil în continuare în paragină și cu GBP-USD, cel puțin pe termen scurt. GBP-ul a atins targetul, ia să vedem. Destul de aproape, 1.33, 1.34. Și euro a atins targetul, n-a atins, era 1.12, da, probabil săptămâna viitoare va veni 1.09 și vedem de acolo ce se întâmplă. Bun, cam atât pentru astăzi, 3 ore și 11 minute. Apreciez foarte mult că sunteți aici pe aceste live-uri. Perioada asta dificilă pentru unele persoane din cripto, dificilă pentru toți overall din perspectiva sentimentului care nu este la un nivel prea bun, dar lucrurile se schimbă în cripto destul de rapid și data asta probabil nu va fi diferit nici la schimbarea structurii din bearish în bullish, dar nici la schimbarea sentimentului, ok? Bun, dacă apreciați live-ul, imediat vă arăt aici butonul de like și noi ne auzim miercuri. Între timp, ținem legătura pe Patreon, pe Twitter, desigur, pe Instagram, mă găsiți Real Daniel Niță, pe Twitter la fel, Real Daniel Niță. Intrați pe Discord, aveți aici în descriere toate linkurile, aproape am făcut 1000 de like-uri. Poate până la final când cântă muzica o dăm la 1000, aveți aici butonul de like. Aveți Daniel Niță Ro aici unde găsiți tricouri, hanorace, tot, partea de shop cu reducere. Aveți XFI, cum am zis mai devreme că sunt sponsorul acestui canal, să se găsiți aici, dar și jos, ok? Jos aici pe acest link, puteți testa platforma. Aveți NordVPN cu minus 64% reducere, e destul de important VPN-ul, folosesc foarte des, cel puțin eu personal. Aveți aici discount pe 2 ani, plus aveți full rambursare dacă nu vă convine după prima lună. Uitați-vă acolo și la oferte. Bybit, la fel, la depunere aveți oferte, aveți grijă totuși la tranzacționare, ETF-uri de pe Toro. Cumpăr eu și acțiuni, aveți aici Binance, la fel reducere, Ledger, Trezor, toate cele, aveți Discord-ul gratuit aici în descriere, Instagram-ul, Twitter-ul, toate cele le aveți aici, ok? Bun, cam atât, ne auzim în următorul miercuri, da, ne apropiem de zona aia de șomaj, vedem ce se întâmplă la jumatea săptămânii, ținem aproape această lună septembrie, una de foc de-a dreptul, desigur o să avem live peste live și o să fim aproape la toate aceste evenimente. Stay safe, much love, ne auzim în următorul. Welcome. With the lawsuit.
Dar încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea. Money.